Haide! Salut, băieții! Ce faceți, băieții? Ce face băieții? Ce face băieții? Alo! Șarpili! Să moară tanțetele! Rupeți like-ul, băieții! Hai cu like-ul dacă e! Rupeți like-ul ăla! Mare notificare ce am primit! Ala e! E bine că ai primit! E bine că ai primit notificare, frate! Nu o dai cu notificările, ți-o iei direct. Ala e! Ce faceți, băieții? Hai că intrăm acum, mă dăm mare custom. La solo, la duo, la squad. Jucăm de toate în seara asta. Jucăm toate custom-urile. Bam! Haide dacă e! Imediat, băieții. Să anunț eu pe Facebook. Să anunțăm pe Facebook. Forță! Pa! Forță! Mă aud singur, ce nebun sunt. Mă aud singur. Câiniu! Să moară tansit. Acum, băieții! Salut, băieți, salut! O dai cu Elvis! Ce face Elvise? Să moară tanțetii! Ala e! Șarpili! Șarpili! Spamați cu șarpili, băieți! Hai cu șarpile! Anca, hello! Ce face Anca? Hai că spamați cu șarpili dacă e! Let's go! Hai cu șarpele! Ia uite, spam cu șarpile acolo! Spamat! Spamați cu șarpele, frate! Spam cu șarpele dacă e! Șarpele are! Postez, anunț eu pe Facebook că suntem live și intrăm acum pe custom. Nu plecați nimic, nicăieri, jucăm custom, băieți! Răpem! Să moară tanțetii dacă nu spargem, să moară cibilan. Hai că am plecat cu scaunul până casă dacă e. Ne plimbăm cu scaunul până casă. Ce faceți, băieții? Cum este sâmbătă asta frumoasă pentru voi? Să moară tanțe. Mai am de postat pe Facebook. Băi, astăzi am fost la bowling, băieți. Stai să dau muzica mai încet. Băi, am jucat niște bowling astăzi. Am fost cu băieții mei și cu Dea la bowling. Și la un film. Băi, dacă vreți să vedeți un film care mi s-a părut ok, ăla cu Batista, cu Stuber, când el polițist, comedie, să mor de n-am râs.
Forțichi. Claudiu, stam pe zonă, nu o dai cu el, ți-o iei? Cap în gură. Piții! Lucumnatul meu îi mai zice și Piții. Motancule! Forțălote! Schillere! Gabi FMM, Oase 2K, Daniel Dogi, Robi Barta, Darius Grozăvescu. Toți nebunii, frate! Hai să băgăm și un Insta Story. Bebezeu, salut, frate! Trap! Ce faci, frate? Alai, frate! Hai pe live! Jucăm custom Fortnite toată noaptea! Dați swipe up și veniți pe live! Ala e, Insta Story! Băi! Băi, știi ce mi-a zis multă lume? Băi, mi-au scris mulți pe Instagram ci că când... Ai văzut că dai scroll la story-uri, da? Ești în casă liniștit, mai stai pe WC-ul cu tare și tu dai scroll la Insta Story, da? Băi, și când dă peste Insta Story-ul meu, dacă nu-i sare telefonul din mână, sare căcat din WC-ul, sparge capacul la WC-ul, că e direct așa. Vreți să... Ia să vă auziți cum se aude ăsta. Fii atent. Și că story făcut de mine acum. Omul e pe WC-ul liniștit și dă și el scroll la story-uri așa. Și dă story-ul meu, fii atent. Stai să vezi cum se aude. Dacă nu-i sare telefonul... Ia. Mai dăm o dată, ia. Băi, și mi-a zis lumea să nu mai țip așa. Mi-a zis să nu mai țip așa că să tripează. Fuck you gonna do, man? N-ai cum să nu mai țip. N-ai cum. Când ești crizat, nu poți. Haide! Imediat să pun și eu story-ul și intrăm pe Fortnite, băieți. Pregătiți-vă de custom, da? Haide, șarpele! Tu clopoței! Să moară tanțetele! Ala ei! O dracu, ce țipe așa? O dracu, ce țipe așa, nebunule care? Nu mai țipa, frate! Ala e, haide! Oh, avem și un super chat de la Anca. 10 ron, mulțumesc Anca, respect, frate! Și 2 euro de la Bebezeu. Mulțumesc, băieți! Și fete! Să moară tanțetele! Haide! Porțichii! Să moară tanțeta! Haide în club, băieții! Hai cu toți în club! Mergem la party! Pe party, frate! Să moară tanțetele! Alai! Gata, băgăm acum pe story! Așa, frate, hai că am dat drumul la și story. Intrăm acum pe Fortnite.
Haide, băieții! Forțichi, dacă... Pau! Pe forțichi! Ia să vedem, frate, ce se întâmplă la Cilișa! E cald aici, dă dracu drumul la aerul ăla condiționat! Aleu! S-a încins aici atmosfera! O dracu cu căldura! Închide soba aia! A dat drumul... E vara afară, a băgat lemne. Nu mai băga lemne în sobă! Mamaie! Mamaia nebunii crede că e iarnă. Bagă lemne pe... Scoate soba aia, mamaie! Ală, brei! Dă, bagă lemne în sobă, mamaie, ca la balamuc. Să moară tanțetile. Mamaie! Ah, fuck, man. Nu o dai cu mamaie. Ți-o iei de la mamaie să mor dacă nu... Acum dăm băieții drumul la Fortnite. Ia să vedem. Cine câștigă astăzi la Fortnite? Care-i să simte pe putere? Mi-e milă de vecini! Vecine! Ale! Închide dracu aspiratorul ăla! Toată ziua faci curat! E sâmbătă! Fă un grătar ceva! Lasă dracu aspirator! Ale! Haide că intrăm acum pe... Că dacă e, intrăm, dacă e pe Fortnite, stai așa, să mă loghez imediat. Haide! Nu o dai cu vecinii, ți-o iei cap în gură. Hai, vecine! Parte în parte! Vecinei! O dăm parte în parte cu vecinul. Vecinei, coboară jos! Box! Are, frate! Că acum intrăm pe forțichi. Ia să vedem, băieții. Ce se mai întâmplă? Acum mă loghez pe Fortnite, băieți. Care-i codul? Stai așa, frate, că n-am băgat niciun cod deocamdată. Imediat facem cod și tot, da? Stai așa. 1v1 cu vecinul pe Fortnite, cap în gură-i dau. Direct. Am dat win cu 12 kill-uri. Bravo, 77 buys. Forță. 12 kill-uri, bravo, frate. Eram aseară pe canalul tău, după ce ai închis live-ul, am dat pe un live de acum 8 luni și nu te mai recunoșteam. Acum, băieții! Gata, frate! Intrăm acum. Ia să vedem, băieții. Opa, avem ceva nou pe shop, că eu n-am mai stat până la 3 asta. Opa! Tempest. Cine e șobolanul ăsta? Asta e ăla cu Stormul. Șeful la Storm, ăsta e. Ăsta, șobolanul ăsta. Ăsta, din cauza lui ăsta e Storm, frate. De ce? Stai că am uitat să dau pe Fortnite. Stai așa. Oh, pe omegle! Oh! Haide că dacă e... Stai, frate. Hai. Hai că intrăm pe omegle dacă e. OMTV dacă e, ia uite.
Așa, băieți, deci îl avem pe șobolanul ăsta care este șeful la Storm, cică. El, din cauza lui, Lightning Cloak. Ia uite-l. Băi, e șmecher ăsta, să mor dacă nu e șmecher skin-ul ăsta. Băi, e frumos. Aș da 2000 de V-Bucks pe el, dar nu vreau să cumpăr V-Bucks acum. Dar se merită. Mai avem pe nebuna asta, Calisto. Opa, astea le vreau eu la un moment dat. La un moment dat vreau bâtele astea, dar mai trebuie 100 de V-Bucks. Ok, erau mișto bâtele astea. Așa, avem un glider. Mai avem ăsta, e șobolan, ăsta e urât. Așa. Și mai avem pe ăsta Toxic Trooper Eagle. Am înțeles. Ia. Băi, câte flossuri mai inventează ăștia, frate? Windmill floss, one hand floss. Deci e flossul normal, floss cu o mână și acum windmill floss. Ce a zis? A văzut că să vinde bine flossul, hai să mai inventăm. Airhorn. Și îl avem pe ăsta, care e interesant, ia. Ia uite. Wow, e șmecher ăsta. Turbulent. Rară. Băi, e șmecher ăsta. Oare să merită să iau ăsta? Eu ce am? Eu am ăsta care este epic. Ăsta e mișto. Așa, băi, hai să schimb și eu skin-ul. Și o să jucăm imediat dăm drumul la custom. Stați un pic. SMG single match. Hai că am timp să le... Cât mai am timp să le fac asta? În cât timp se termină? Nu e limited. Ok, aici 4 zile ca să fac pistol și ammo box tilted junk junction. Asta e destul de easy. Asta e limited, 4 zile. O să-l fac și pe asta, dar nu acum. Hai să joc și eu cu ce skin să joc, băieții. Hai că o să joc cu nebuna asta. Hai, băieți. Duo, dăm ce dăm, frate? Solo sau duo? Ce vreți? Acum facem custom. Tudor, ce faci, frate? Poate bag mai încolo niște ear rape. Nebun. Solo, duo. Duo. Solo, duo. Nu squad, nu, solo sau duo, fără squad. Poate băgăm și squad mai încolo. Bă, că toată lumea vrea duo. Hai să băgăm un duo. Mai mult duo. Hai, frate, duo, da? Deci duos. Duo. Băgăm acum custom. Băgăm fill. Ce zice Andrei? Ce faci? A? Și Bogdan ce faci? A? Nu vrea să-l pe urmă? Vrei să joci cu mine? Te invit? A? De ce? Hai că e duo. A? Vrei să joci are? Nu joci la casă mai? Ok. Îl întrebam pe Andrei dacă vrea să joci. Mamă, dor urechile, what the fuck? Dacă îmi dau airdrop acum. Te rog, stai, nu da codul. Păi de ce să nu dau? Că este loc pentru toată lumea, nebunule, care ești nebun. Hai că vă dau codul acum, stați un pic.
Sunteți gata, băieții? Haide! Codul este mamaie! Hai cu mamaie! Haide! Hai băieții, băgați codul, mamaie este, haideți! Fără reguli, jucăm cu de toate. Ca să nu ne certăm pe urmă. Că dacă faci reguli și cineva nu le respectă, stăm să ne certăm. Nu vreau să mă cer cu nimeni, așa că e liber la ce vreți voi, cu roboți, fără timp. Nu faceți timp, da? Să văd două, dar nu prea se face la duo timp. Hai, frate! Mamaie, știai că o să fie mamaie, pe bune? Ha! Păi ai văzut că am strigat la mamaie mai devreme. Am strigat la mamaie mai devreme, hai băieți. 42, hai cu 50. Hai cu 50 dacă e. Și cu roboți aveți voi, aveți voi cu roboți. Am scris pe chat mai devreme dacă e mama. N-am văzut, stai că mă uit acum. Ia uite că te-am văzut, uite, înainte să scriu pe chat, chiar a zis Aset 2K Alex, adică a zis mamaie și a întrebat. A ghicit nebunul, am văzut. Degeaba zici tu acum fără roboți, pentru că deja lumea a intrat și sunt acolo pe calculator, pe PS și nu mai aude ce spunem noi acum. Jucați cu toată lumea, jucați și cu roboți. Nu mai spama Daniele că se joacă cu roboți, nebunule. Sunt în joc, jucăm cu ei. Hai băieți, că e și la duo, poți să controlezi robotul, e șmecherie, hai. Hai frate. Băgam și eu coda. Sunt la muncă, vreau acasă. Hai de acasă, bebezeu, hai frate. Mamaie, hai frate. 51, hai. Lași, mai stau 30 de secunde, hai, cine mai intră? 30 de secunde, hai băieți. Și nu uitați să dați un like pe live-ul ăsta și o abonare dacă sunteți noi și băgați codul Ștefan Remag YT, support creator. Hai băieții, dați like. Cine n-a dat like? Cine a uitat să da like? Băgați like-ul ăla, facem 500 de like-uri în seara asta. Hai băieți. Hai cu 500 de like-uri dacă e. Codul este Granny, da? 34 secunde, hai că dăm start. Hai că dăm start, băieți. Mulțumesc Daniel Dodge, forță frate. Și mulțumesc tuturor care mă susțineți cu codul, cu nebunii, cu asta. Cu donații. Hai că dăm start. Hai băieți. Go la 4 minute. Am dat deja. Zefix, dacă n-ai prins, prinde meciul următor, scuze. Salut Zipi V. Salut frate, cu robot să joacă Alex. Cu toate, nu avem reguli pentru că nu vreau să mă cer cu nimeni. Că dacă zici fără robot, pe urmă intră băieții în robot și ne certăm. În loc să facem live, stăm să ne certăm. A, că am zis fără robot și a intrat cu robot. Lasă frate, jocați cu ce vreți. Și așa, fără, dacă nu sunt reguli, nu o să ne avem motiv de supărare. Nu vreau să dau motive de ceartă la băieți. De ce să dau motive de ceartă? De ce, frate? De ce să dau motiv de ceartă? Mario, mă auzi? Ai microfon, nebunule. Mario. Da. Salut, frate, ce faci? Salut. Bine. Îi rupem, dacă nu-i rupem să moară tanțetili. Vezi că am băgat aia pe ecran, să nu spui unde mergem, da? Ia zi, ai un loc preferat? Pune tu pe hartă dacă ai. Aici? Ok, hai acolo, dacă îți place ție acolo, haide. O să arăt la băieți unde mergem după ce ne luptăm și noi întâi, da? Ce zici, Mario? Totul bine? Da. Dacă nu-i spargem să moară tanțetili, șarpili! Dacă nu... Fucking shit, man. Alrighty, duty. Încearcă să-i bați doar cu arme comune la casă. Da, frate, că eu sunt vreun ninja. Eu nu-i bat nici cu cel mai bune arme din joc. Și tu vrei să joc cu comune. Parcă aș fi Buga sau cineva. Lasă-mă, frate, că trebuie să joc cu cele mai bune arme. Poate să joace ei cu armele gri și eu cu cele mai bune. Poate ei să joace cu alea slabe și eu cu cele mai bune. Că așa mai facem echilibrare ceva. Dacă nu...
Rupe geaca după mine, nebunește. Haide, Mario. A venit. Vino spre mine, că am... Așa. Ia de aici un mini. E unul singur. Da, l-am văzut. Ok. Ai un vreare? Ia. Ia și gloanț. A, n-ai luat SMG-ul. Ok. Ok. Băi, niște armuri ne trebuie. Păi nu l-am, dacă la 80. Mai aștept. Poate găsim un... Player, tu ești? Mihai, ce faci? Vino să dăm splash-urile astea. Unde ești? Vrei să iei un impuls? Sau hai că l-am luat. Miniuri. Poți să ții niște mini? Hai să mergem că e zona departe. Ala-i, frate. Oh, drum gun aici. Nu ai nevoie de el? Ai, băieți! Mai băgăm? Da, sigur că da. Mai băgăm unul după. Yay! Da, sunt la custom, Idami. Da, frate, e custom asta. Duo custom. Cu băieți. Suntem 50, am fost 50. 51. Am eu bandaje. Vrei bandaje? Nu, am două... Două de-astea medkit. Am 10. Ok. Nu, lasă-le dacă n-ai loc de ele. Am loc, am. Ok. Ia tu să. Băi, hai să ne o întindem, că e departe. Hai, let's go, nu mai ne oprim. Mai luptăm în zona dacă e. Ai, frate, Maven, sal, frate! Blox Gabriel. Nu bag ceva muzică, e prea liniște. Păi n-am cum să bag muzică, nu mai aud pe nimeni, pe urmă. Stai tu.
Da, avem player. I-am dat, Și mai e unul. i-am dat 44. Hai că avem donația de la cineva. Mulțumim pentru 1 euro, frate. A, ce mi-a dat-o șobolanul direct. Ai de mama mea. M-a mâncat în... Hai că e dat knock. Cine bate? Eu te-am crezut că bate cineva la geam, pe bune. Băi, ce e? Să mor de n-am crezut că bate cineva la ușă, ești nebun. Băi, ești nebun. Bravo, Mario. Ia medkit-urile, dă-ți un medkit acum. Dă-ți acum, stai pe loc și dă-ți un medkit. Așa. Și până mergi și ai bandaje aia alea, da? Cardul l-ai luat, da? Așa, frate. Păi e random. Ce? Este random, da. Îl auziți pe Mario să dau mai tare? Vocea? Așa, frate. Du-te unde e mai aproape. Unde e mai aproape? În shift. Ala ei. Black Tiger, salut, frate. Salut, senior. Morar Andrei, salut. Următorul e de solo. Nu, o să jucăm și la solo și la duo. Le amestecăm. Cred că avem din spate. Da, au venit șobolani, ia uite. Ai unul singur? Da, cred că. Poți să mergi, că o să stea acolo. Mergi spre ăla, dacă e. Mă ia din spate, poate are un... Nu cred că te ia. Uite, are companie acolo, du-te. Îi ține companie tovarășul. Tovarășul Nicolae Ceaușescu. Lasă, băi, robotul, Bogdane. Hai, du-te, du-te, nu mai sta să lutezi. Go, go. Sau n-ai material să te bați? N-am, Robot în dreapta, ai grijă. nu cred. Du-te, du-te la van, repede, la van. Ia vezi. Hai că da. Vezi că ai în față... Ai, că a venit pe tine. Hai că da. Dă-ți miniurile alea, a? Bravo, Mario. Băi, joacă bine, Mario. Bravo. Fă-ți un box lângă ăsta, lângă van. Vezi că trage. A, vine pe tine. Vine pe tine. Spate, în spate. Ai că ai jucat foarte bine, Mario. N-are nimic, frate. Ți-a dat buggy. Aveam pump. Da. Ce șobolani. Foarte bine, Mario. I-ai leșinat. Mulțumesc. Unde-i? De ce nu-mi sare pe player? Pe bune? Nu mi-arată nimic? Uite, a rămas pe tine. Dacă nu mi-arată, o să dau live match, dacă nu mi-arată. Ia uite, frate. Cred că trebuie să dau live match, că nu mi-arată. Ce face, frate? S-a bugat așa, ești nebun și nu mai putem să vedem. Mi te arată cu viață, Mario. Ia să vedem. Da, vine zona acum. Lol. Hai că trebuie să dau live dacă e.
Ba, eu pot să dau live, dar nu mai pot să vadă băieții cine câștigă meci. Ok. Hai că dau live, băieți, și o facem din nou. Trebuie să dau live. Cine mă aude care sunteți în meci, trebuie să dau live pentru că mi s-a bugat ecranul aici și nu mi mai arată fight-urile, băieți. Ăla e. Infecție. Am jucat și eu, Tudore. Astăzi am pierdut toate 3 meciurile la colectare. Nu mă turbați, frate. Zici că e viața lor Clash. Mulțumesc, Mario, pentru meci. Respect, frate. Am văzut că te uitai pe live. Respect, frate. Cine a uitat să dea like? Da și voi un like. Neki King, mulțumesc pentru abonare. Hai că dăm unul și la solo. Dăm unul la solo, unul la duo. Unul la solo, unul la duo. Lasă, frate, că am jucat la duo, nebunilor. Ce, nu vă țineți? Nu sunteți... Eu vreau la solo să mă bat cu voi. Haide, parte în parte. Hai, băieții. Codul este robot, hai, băieți. Haide cu robotul. Catarina Adic. Bine, frate, tu ce faci? CX solo. Acolo vezi cine-i Spartan. Vezi ce CX știe. Hai, băieții, cu robot este codul. Anonymous Gaming, salut. Stau un minut. Păi nu dau start, dau la vreo 3 minute. Ai 3 minute să te loghezi. Alex, haide. Solo arena, să joc eu arena? Răzvan. Pantaloni 1, 2, 3, 4, 5, mulțumesc. Sunt gata pastele? Neki King. How are you? Yo, hey Neki. Paste, nu cred. Mamă, paste de-alea șmechere. I'm great, Neki, thank you. Having some fun on custom matchmaking with my crazy buddies here. Yeah! Ce? Nu ai barbă? Păi tu unde ai fost până cu Wolf Gamer? Nu mai am barbă de 10 zile, de 2 săptămâni. Hai, băieții, haide, dacă e. Deci codul este robot, hai, băieți. Cred că șobolanii joacă pe tryhard acolo, să ne arate care a câștigat. Ieșiți din meciul ăla de duo și intrați aici. Turbaților. Turbații stă în meciul ăla de duo. Ce șobolani. Ieșiți din meciul ăla de duo și haideți la solo. Codul este robot, haideți, băieți. Luca Karma, salut. Băduceanu Daniel. Acum mă spăl pe cap și vin, bossule. Forță, frate. Forță, Daniel. Hai, băieți. Hai să mai adaug pe cineva. Cine vrea să mai vă la prieten, dați-mi friend request și vă accept pe toți. Haideți. Dați și voi un like pe live dacă ați uitat să dați like. Dați un like și o abonare dacă sunteți noi. Haide, băieți. Trei 6. Păi ce ați făcut, frate? Sunt în meci acolo. Ce șobolani. Cajare, ce faci, frate? Acum te-am văzut. Ia uite, deci am dat un meci de duo și mi-a rămas ecranul blocat.
Și nu mai puteam să văd meciurile în continuare, adică fight-urile. Și am ieșit, dar ei acolo sunt pe tryhard, continuă să vadă cine câștigă. Ieșiți dracu din duo ăla și intrați la solo aici, torbaților care stă pe ei să vadă cine câștigă. Ieșiți dracu din duo ăla și intrați la solo aici. Hai că dăm start acum, băieți. La 5 minute dăm start, mai aveți 1 minut și 10 secunde să intrați, haide. Story time-uri. Story time cu Eminescu și Ion Creangă, când era ei băieți și dădea cu gel în cap. Stai că nu era gel, își dădea cu ou, că pe timpul ăla nu era gel. Deci făcea Eminescu freza cu ou, să vezi cum ieșea la femei, câte 3-4 femei. Zicea lui Ion Creangă: hai dracu că m-a rupt aia seară, du-te tu în seara asta. M-a rupt grasa aia, să mor dacă nu m-a rupt toată noaptea. Du-te tu, Ioane. Hai, Ioane, hai că să-ți fac freza cu ou, Ioane. Să ducea Eminescu, pac, cu ou în cap lui Ion. Îi făcea freza așa pe spate, cum erau ei când ieșea la femei cu ou în cap. Nebunil. Codul este robot, hai, cine vrea să intre? La 5 minute dăm start, mai aveți 20 de secunde, haide. Haide dacă e. Eminescu, hai Ioane. Așa zicea lui Ion Creangă, că erau prieteni pe felia, uite, a intrat 50, bravo băieți. Hai că dăm start, că văd că a intrat băieții. Haide, 1, 2, 3, 4, start. Let's go. Cine n-a prins acum, stați pe live și intrați meciul următor, da? Meciul următor dăm la duo, dacă e, să vedem. Cenzura. Așa, băieții. Hai băieții! Haide, dacă e! Băi, hai să facem ceva, fiți atenți. Vă ține? Vă arăt unde cobor, frate. Ha! Ha, frate! Care vă ține? Vă arăt unde cobor direct. Nu mai mă ascundă nimeni, frate, vă bat. Vă leșin. Cap în gură vă dau. Dacă veniți unde sunt eu. Ha, frate! Direct pe turn, direct. Direct pe Lonely Lodge. Toată lumea la Lonely Lodge. Haide, bătaie! Hai toți la Lonely Lodge, bătaie, frate! Ce faci tu? Să stai și o mai schimb? Vă accept cererea la toți imediat după meciul ăsta. Ia uite cum vine, ia uite-i. Și dacă mă întorc acum și nu mai mă duc acolo. Ia uite-i vă toți, haide băieții! Să vezi bătaia acum. Să vezi circa acum bătaia, dracu, băturn aici. A luat arma deja. Acum a prins o armă. Acum ai prins dacă e armă. Hai că am găsit armă dacă e. Bine că aici materialul. Cred că sunt pe lune acolo. Ca turbați se bat. Hai că am găsit armă dacă e. Uite ce. Hai că ai găsit armă. Te întorci și bați pe toți. Acum mă întorc și vă bat. Stați acolo că vin după voi. Direct Rambo style, ești nebun. Gata, te win meciul ăsta. Hai băieți că vin înapoi. Stați așa să mai lutești aici. Dacă îți dau un pam minigun, gata, îi rupi. Dacă găsești un robosie, Ăla-i. un bașac, dar nu stă nou, de aproape. Aha. Opa. Dacă te răcesc, trebuie să te răcesc. Opa. Aha. Dacă ai găsit, dacă e. Următorul nu știu mă să te tăpta să te duci. Eu zic în tipul de ăla nou. Hai băieții, că o dăm puternic dacă e.
Hai că vin acum după ei, mergem în Haunted. Mergem în Lonely. Gata, e bine. Ce faci, șobolane? X Darius. Hai ca poate pe ale. Acum să nu te meri. Ia uite pe șobolane. O, șobolane. Dă-te pe. Ia uite, m-a luat pe la spate. Anonimus. Ia uite plus cu o mână. Arată-ți dracu numele ăla de tryhard ăla, Anonymous el. Vrei să intru acum pe replay să-ți arătăm numele, să te vadă tot chat? Scoate-ți dracu Anonymous ăla, că nu ești ninja. Știi cum poți să faci să nu te mai vadă? Păi am vrut să mă bat cu ei. Nu, dar știi cum poți să faci? Îți pui skin-urile pe random și înainte să dai start pui cenzura. Și ei nu o să știe cu ce skin ești. Da, dar o să vadă pe live pe urmă când După ce dai drumul, dar măcar Da. da. Vin călare pe tine, știi? Și nu o să știe niciodată unde ești și așa să ia după skin-ii, știi? Vede skin-ul că a coborât, acolo să ieși. Sunt sigur ei că ești tu, știi? Da. Da, nu, eu mă distrez oricum. Nu vreau să mă ascund să... E Ca gata? să ajungi mai în față. Da. Punem blue. Haide, Buga! Uite-l pe Buga cu Anonymous. Buga. Buga. Oh. Ștefan, salut, frate! Cine nu înșealtă numele, nu mai joacă. David a câștigat, bravo, David! Cine nu înșealtă numele, nu joacă. Corect? Corect. Hai că mergi la turmă, am luat armă, dar ai plecat. Păi ai luat armă de jos, de la mijlocul turnului și eu nu mai apucam să iau nimic. Nu m-am dus să mări sus, să nu, dacă nu era sus armă, ce făceam? Și m-am dus în partea asta. Uite, uite, alt Anonymous. Ce tryharder. Arătați-vă, frate, numele, nu mai jucați cu Anonymous. Că intru acum pe replay și vă arăt numele la toți, ca să vadă toată lumea cine sunteți. Da, toți. Pe replay să-ți arată numele. Vă desconspir, vă arăt la lume cine sunteți. Arată-le. Că ei nu vrea să afle lumea cine sunt. Ia uite. De ce nu te spui? Acum intrăm la replay să-i arătăm pe toți cine erau. De ce nu te spui? Wow. Titus Xatolos. Salut, frate. Cine a uitat să da like, dați și voi un like, băieții. Mamă, ce bătaie aici. Vezi, i-am atras pe toți aici să bat, să termine meciul repede. Să bat toți aici. Cel mai bine așa, mergem toți grămadă. Vă arăt unde cobor, ca să fie grămadă. Hai, Luca. Skillere, ce faci, frate? Secret Neighbor, live-ul ăsta dacă joc, Alex Simplu. Am văzut și eu live-uri cu jocul ăla, dar nu l-am încercat. Și nu cred că am timp. Alex. Facem și duo. Băduceanu, facem duo următor. Duo, facem duo următor. Că văd că vreți mulți duo. Paste! Mihai Nicolae, hello! Ce faci, frate? Am Ștefan Remag YT, uite, scrie mare sub mine și nu știu cum a ratat pe ecran. Uite, suportă creator code, Ștefan Remag YT. No. Sper că e destul de mare acolo. Uite, facem și noi un live cu custom, cu... Să vedem cum le place la băieți.
Dacă le place, dacă nu, nu mai face. Dar văd că le place la nebuni. A, n-are nimic Băduceanu, Daniel, că, adică se întâmplă, câteodată te uiți la ceva și nu, chiar nu vezi, da. Cred că dacă nu-ți răspundeam, vedeai până la urmă. Ce spui? Zi, Andrei. Ce să-i fac? Da. Forțechi. Sunt gata, baby? Mamă, mamă. A ieșit mai bun acum. Cred că l-a uitat oala. A, ia uite, băi, acum am văzut că e Kaijar. Pe bune, ia uite, are 8 kill-uri. A, v-ați lins pe... nu, nu vreau să zic aici. Hai, Kaijare! Hai că ai băgat monitor în priză dacă e, văd că vezi bine. Nu mai joci după sunet? Faci și bravo ai skin, adică... Nu știu ce e ăla. Băduceanu, explicăm ce e bravo ai skin. E vreun ceva inventat de alt youtuber, cred. Cine are skin-ul mai fain? Păi și cine? Poate unul zice că skin-ul ăsta e cel mai fain, poate părerile sunt împărțite, adică de unde știi tu care e cel mai fain skin? Poate unul are alte gusturi. Adică ne alegem tot Am înțeles. care îți place. Am înțeles ce zici tu acolo, da. Așa făcea... E mișto, frate. Dar cine făcea chestia asta? Păi și câștigătorul ce să ia? Spazi? Paul 2M. Mă mai uitam și el pe live la Paul. Băi, unii au timp de toate nebunile, frate. Eu n-am răbdare cu de-asta. Dar e frumos ce ziceți voi, e mișto asta cu bravo ai skin. Vezi, frate, degeaba era în robot. I-a dat snipe din robot. Ca să vedeți. Nu mai trageți în robot când e robotul. Trageți în omul din robot și luați robotul. Ai văzut cum și-a luat snipe fiind în robot? Lumea când vine robotul să luptă cu robotul, trage în omul din robot. Poți să-i dai snipe direct. Păi așa se joacă. Oamenii se bat cu robotul. Mama, vine robotul. Dă în omul care conduce robotul. Îi rup cap. Că robotul are cooldown. Îl lași să tragă și după aia are cooldown. Nu mai poate să tragă. Și când are cooldown, dai în om din robot. Las că ai jucat bine, Kaijare. Ai 8 kill-uri ai avut. Cât ai avut? 9, 8? Că n-am mai fost pe fază.
Chiar ați avut turneu? Zi, ca are. Dragoș, ați avut turneu? Cum a mers? N-am zis fără roboți. Aveți voi cu roboți. Poți să intri în robot, e voie. Poți să joci cu el, cu robotul, n-am zis fără robot. Puteți să jucați cu ei. Locul 2, brav, frate. E bine. Și vă mai place să râdeți unul de altul, să... Asta e plăcerea voastră. Să faceți mișto unul de altul. E cea mai caterincă, cea mai mișto fază pe care puteți să o faceți voi, este plăcerea lor nevinovată. Mama, hai să facem mișto unul de altul, să râdem. Ha, ha, ha. Eu am Pampers de tablă, tu ai Pampers de hârtie. Ha, ha, ha. Te-ai pișat pe tine. Ia uite-l. Mamă, mamă! Nici nu e OP robotul, nici nu i-a rupt capul cu robot. Băi! Pampers de gaming. Băi! Păi cine l-a pus să construiască acolo în gol dacă era robotul sub el? Squad? Da și voi un like, băieții. Cine a uitat să dea like și o abonare dacă sunteți noi pe canal. Băi, eu cred că am mulți noi aici pe canal, că vă văd după nume. Și nu cred că v-ați abonat toți. Dacă nu vă abonați, sunteți chiar șobolani. Salut, Dragons, demonic. Mulțumesc tuturor care v-ați abonat și vă susțineți. Respect, frate. Și celorlalți care doar sunt pe live, nu-i problemă. Dacă vreți vă abonați, dacă nu, e treaba voastră. Nu trebuie să vă abonați cu japca. Vă respect oricum. Mulțumesc G7 Cătă în gaming. Forță, frate. Squad, vreți squad? Dăm și squad, frate, dacă e. Sigur. Am jucat duo, solo, duo și putem să dăm și squad acum. Hai că dăm squad dacă e. Că am jucat solo, duo, 2 de duo și 1 de solo. Hai să jucăm și squad. O dăm și pe squad, sigur. Hai cu 100 pe live dacă e. Avem 100 pe live. Dați un like, băieți. Și o abonare. Duo, duo. Băi, duo am dat 2 de duo. Hai să mai dăm și un squad și pe urmă dacă îi dăm și 2 din nou. Dăm unul singur de squad, că nu mi se pare așa de fan la squad, să știți. E nebunie la squad. Dar dăm și unul de squad ca să fie lumea mulțumită și pe urmă dăm numai duo dacă e și solo. Squad dăm doar unul singur. Să aterizezi pe asteroid? Păi și ce să fac acolo? Dani 1, 2, 3 ro, sal, frate. Duos, me and you. Neki nu era franceză? Oh, Neki is the... You are the French guy. Yo. Ça va bien, mon ami? E un francez foarte rupe, pe, joacă bine rău de tot. Yeah, I can invite you, Neki. Do you have me at friends? Send me a friend invite. Neki, and I will invite you for duo. Oh. Swedish? Okay. I thought you are French. Hai că joc cu Neki acum, vă rupe în cap. Ok, I am a terrorist. Ok. Păi și dacă jucăm squad pot să-l invit. Și dăm Phil. I will invite you next game. We'll play squad Phil. Will be me and you and 2 randoms.
I got you. This one. I am a terrorist. I got you. Arena solo, să joc eu arena? Păi nu vezi că băieții vor custom? Eu n-am 100 pe live la arena. Dacă vor băieții custom, băieții vor să joc cu ei, nu vor să vadă cum joc eu singur, tryhard. Așa că ei decid ce joc. Dacă ei vor custom jucăm. Ai. Nu-l pun pe public, o să fie random, Blackie. Că tot aia e. Ori că ești pe public, ori că intrați voi random, tot aia e. Wow. Dacă fac custom arena, nu mai puteți voi să vedeți meciurile dacă eu mor. Dacă eu mor în meci, la arena te lasă să vezi în continuare câteva secunde. Nu putem să mai vedem, nu mai putem să vedem finalul. De asta nu dau arena. Hai ultimii doi, Raul, hai frate, ia să vedem. Holy shit. Mamă, câte match-uri are. Câștigă Raul, ia, cred. Da, cum face build, ia. Hai, Raulule, cu tine țin, haide. Mamă, l-a rupt la build. Da, și celălalt, văd că se sparge. Gata. Ia uite cum și-a lăsat spatele, ai văzut? Mamă, cum... Ce 90s frumoase, ai văzut? Instant așa. Bravo, Raul, haide! Joacă safe, Raul, vreau să câștigi. E clară treaba. Să joacă cu el acum. Închide-l în zonă, închide-l, blochează-l în zonă. Prea ușor pentru Raul. Dacă nu l-a rupt, ești nebun. Bravo, Raul. N-ai ce... E prea tryhard, Raul, să moară dacă nu va la leșina. Că uite-l, ia. Construiești bine, numai că mai trebuie un pic de rapiditate, să fii și mai bun, Raul. Antrenează-te că joci super, bravo, Raul. Mamă, nu dai cu el. Știi câte puncte am? 9. Alrighty, booty. Hai să le invit pe tovarășul nostru din Suedia. I am a terrorist. Să-l invit și pe băiatul din afară, ca să vadă că românii sunt buni așa și... Ok. Hey, my friend. Yo. Okay, so let's set this up. How are you? Great. Having some fun, man. Nice. Remember we played last year. My name was Nechis here. Yeah. Change account. I will invite my playing, son with us. You have a son? Yeah, my son is 11. Hai că limit și pe Bogdan, băieți. 11 ani, R3 Andrew. We playing custom or normal? Ok, and the last one will be random. Hai băieți, ia să dăm, stai așa. Is it custom or? Yeah, it's custom. I'm setting the code now. Do you have to set the code too or? No, just, we are done. Dă-i ready, ce faci, șobolane? Press the ready. Yeah. Ba da, stai un pic. Ok. Hai să vă dau cheia, stați un pic, băieți. Cheia este bătaie, cheia este bătaie. Să o dăm pe bătaie. Bătaie, băieți. Hai că vă scriu acum. Squad custom, codul este bătaie. Bătaie. Hai, băieți. Hai, băieți, haide dacă e.
Let's go, baby. Let's go. Fuck you gonna do? You'll do nothing. This. Winning this, bro. Let me silence the music because I cannot hear you. Okay, now I can hear. So everything okay with you? Yeah, just fine. Nice. Yeah, people want customs, so I'm playing customs. Yeah, I wanted to. I want Yeah. to get tired of this normal squad and mech things. Yeah, you get more people online if you play customs. Yeah. It's fun too. Nu, o să fie random ultimul. Yeah, it's fun, yeah. Random, băieți. Haide, hai cu... Wow, we have 78. Wow, almost 100. Hai, băieți, facem 100. Facem 100, băieți. Haide. Wow, we are almost 100. Nice. Let's go. Fuck you gonna do, man? If I put the kibosh on you. Oh, you'll do nothing. Fuck it, man. Să se facă 80. Fucking fuck shit. 78. Nice. Hai că le-am cu engleza, că am făcut pe Twitch TV nebunilor. Și am lucrat și cu engleză. Cu arabii, cu astea. Când făceam extradare de-astea de petrol. Codul este bătaie, hai băieți. Hai băieți. 80 players. 80, nice. Ăla e start. Că ai 20 de start. Sau cât de... Gata băieți, suntem full, wow. 100. Hai, încă 20, mai intră cineva? Lasă la 80, că e squad câte 4. Să împarte bine. Hai că dăm start, băieți. Dăm start, mai intră cineva? Hai că dăm start. Ok, let's go, baby. Let's go. Okay, I will have the window covered for them, so only us will see where we ping the map for location, okay? Right. And I will show them our location after we loot some weapons. Okay. Ok. Hai că nu mai vedeți nimic, șobolanilor, că trebuie să o dăm pe tryhard acum, dacă nu vă spargem, să moară tanțetilii. Okay, it's secret now. We can show the map now if you have any favorite location or what? I am still on the loading screen once again. Okay. You can show me on the map. Okay. It's hidden now. Alrighty, booty. Okay, let's go there. Okay, so it's Haunted Hills. Băi, m-am dat de gol să moară, m-am dat de gol că mergem la Haunted. Nu mergem Haunted. Oh my god. It's Haunted. God damn it. I'm trying to trick them. Yeah, I understand. Oh god damn it, Junk Junction. Let's go. Happy, Polar Peak, Frosty. Oh my god. Snoopy. M-am auzit? Aoleu, m-am auzit Snoopy. Hai de mama mea. Că v-am zăpăcit, nu mai știți unde. Let's go. Hai, Ionuț, ce faci, frate? Ai microfon, Ionuț? Să moară, tanțe. S-a rupt BBZ-ul, forțini, frate? Eu nu mă ocup de Discord, BBZ-ul. Am Discord, dar nu mă interesează. N-am treabă cu Discord-ul BBZ-ul, chiar nu. Adică la câte am de făcut mai stau și de Discord. Îl am acolo ca să-l am. Eu l-am Discord-ul dacă am nevoie de el, să intru să vorbesc cu băieții sau ceva. Dar nici nu-l verific așa zilnic sau... Intru dacă, de exemplu, când am jucat CSGO atunci, pentru asta l-am făcut, să intrăm să vorbim acolo sau... Dar nu mă pasionează Discord-ul, mă doare la banană de el. Dacă ai vrut tu să-mi zici ceva, o să verific. Shit. I got like 10 front requests right now. Ok, I got a nice shotgun. Ah, I got the drum shotgun.
Okay. I have some splash jugs to share. Right. Băieți, hai să ne adunăm pentru splash jug. I got some a mini for your son. Bogdan, vezi că are mini. Teroristul are mini pentru tine. Du-te să-ți dea miniuri. Hai să ne adunăm pentru splash jug. Let's gather up for a splash. Hai, Andrei. Bogdan. Hai, băieții. Ala e. Let's go, Neki! Dacă nu îi spargem. We're gonna break some stuff. God damn it. Don't mess with us. Hai că vă arăt imediat. Stați să lutăm și noi. Că n-am nimic material. Stai așa. Big shield here. Big shield. Who needs it? Ionuț. Ionuț, turbatule, tu n-ai stat lângă noi? De ce nu? Ia big-ul ăla. Ia și mini. Romanian, right? Yes. What does kokosh mean? It's a rooster. My friend told me to tell you. She's watching it live. Yeah, it's a rooster. He's Romanian too, so he said, just said it. Eu cred că... Oh, I think we have a disconnect on Ionuț. Combat shotgun. I feel bad. Bogdan, combat shotgun, aici ai nevoie? Nice. Ia nebunul, ia astea, Ionuț. Ionuț, ia bigurile astea, bagă-le. Ionuț celălalt. Nu, lui el, ție zic Bogdan, da? Ca să nu vă încurcați. Hai că vă arătăm, băieții, unde suntem, haide. Now they can see our location. Alright. Ok. Tactical, Ionuț, ai nevoie? Sau ai shotgun? Ai. Gloanțe, ce gloanțe vrei, nebunule? De are? Păi nu ai de are, deja vrei gloanțe. Ok, let's go. Vă acceptă toți la friend request, da? Yo, let's get the drop. The supply. Slurp. Slurp, okay. If you don't have space, I have 2 more open spaces. Nah, don't have. You have? Nah. Okay, I will Holding get. a chug jug and a big pot. I will get it. Okay. I got Oh, it. I see the robot. Okay, coming no for us. problem. Let's nuke the robot. It's easy in squad. Trageți toți în robot. Hai că mi-a dat-o direct. Băi, cum ne-a luat, frate? Ia uite și pe mine și pe Bogdan. Trage în robot, Ionuț. Ionuț, vino să dai revive. Ionuț. Ce faci, Ionuț? Ai rămas în urmă acolo. Mamă. Destroyed. Oh my god, another one. I have launch pad. Yeah, let's go with the launch pad. I don't know.
What the fuck? Hai că mi-a ieșit din imagine de aici. This is too OP. This is fucking. Yeah, it's crazy with the robots. Mi-a ieșit din să moară. Got him? Oh fuck, I'm coming. Holy shit, Oh man. my god, I can't see because the. Do you still have launchpad? Expecting this robot. Okay. I can't change seat. What the fuck? It's bugged. Yeah. You can use it to just run. It's damage. Alrighty. Wow. Let's go, baby! Dacă am jucat Unturned, n-am jucat, nu prea joc alte jocuri, că n-am timp, frate. Watch out, watch out. Incoming, watch out. Oh my god. Oh my god. It's so annoying how much. Yeah. Fuck it, man. We can play some duos. Squad is too crazy. Hai că ai sărit dacă e Luca. Forțeche! Mulțumim pentru abonare. Băi, cred că o să iau o pauză să mănânc. Băieți, mă duc să mănânc și mă întorc pe urmă, da? I'm gonna go have a break to eat something and I'll be back Okay. while the match is finishing. Okay. Mă întorc imediat, băieți, mă duc să mănânc ceva. Cât mai ține meci.
close. Nice one.
BJID. Haide că am venit la fix dacă e! Bravo, Adi! Bravo, rată! Să moară tanțetili. Hai că am mâncat și eu, băieții. Suntem pe bine acum. Fuck, man! Și a tuns barba, lol. Băi, nebunilor, mi-am tuns-o de 3 săptămâni, nu știu pe unde ați, pe ce live-uri umblați. Și mi-am tuns-o pentru că trebuia să mă duc la servici și la un job și nu puteam să mă duc la job cu barbă. Hai să vă dau așa ca să vedeți mai bine. Fuck, man! Fucking fuck, shit! Nu o dai! Ți-o iei cap în gură, ți direct. Okay, let's play some duos now. Faci acolo șobolane. This time it'll be better, I hope. Yep. Hai că o dăm la duos, băieții. Damn, how are you tired 54? Yeah, I got the bonus battle pass. The ones with 25 tiers. Yeah. Okay. Let's go, ready. Hai băieții că vă dau acum codul. Codul este Mamaie, haide! Mamaie Duo. Mamaie este codul, vedeam, vă scriu aici. Mamaie means grandmother. Yeah, I understand. Let's go cu Mamaie! More like granny. Mama is like a diminutive from grandmother. Granny. Let's go, Granny! We say murmur. Or farmer. For more? Farmer or murmur. More. Farmer Farmer. is your mom's mom. More. And farmer is your father's mom. You are a true Viking from Sweden. God damn. God damn it. Let's go, băieții, haideți! Mamaie, hai cu Mamaie! Custom. ...55, hai băieți! Băi, ați văzut că la squad am fost 80? Hai că se poate, haideți! Se pare că le place mai mult la squad, băieți! N-ai cu cine să te înțelegi, Alex Ro. Sunt pe mine, că direct. Hai că la 3 minute dăm start, da? Mai stăm până la 1 minut, băieți, hai 1 minut. Nu, e zăpăceală la squad, să mor dacă nu, ai dreptate, Rez. Eu cred că cel mai echilibrat e duo, solo e nașpa că unii fac team, la duo e cel mai perfect. I was saying that when you play solo, people tend to team up. And they cheat by teaming up. And in squads, it's too crazy. Yeah.
There's So no there is team a lot of- communication. It's crazy. Good. Duo, it's balanced. It's nice. Yeah. I mean, Aruna Deuce was better, but Furious came out and Deuce can't. It's Mămăița. Hai că în 10 secunde dăm start. 62. Hai, mai intre cineva? People are asking if you know PewDiePie. Ah, no, yeah, I don't know. I think he lives in America right now. He's too famous for Sweden. Yeah, zice că trăiește în America acum, că e prea faimos pentru Suedia. Cred că trăiește în America. Ok, let's go, brothers! Hai să mergem! Ok, ceau și Vlad. Foarte frate. Merci, baby. Thank you, baby. Hey, let's go, baby. By the way, are you playing only shooters like Fortnite? Are you playing other games? No, I'm waiting right now for Call of Duty Modern Warfare. I'm waiting for a WoW Classic 27 August. Ah, Vanilla, baby! I played since 2004. I don't know how played it I will. 3 times and I Wait. didn't like it. Okay, now you can show me on the map, because we have the. I Show me. Show me. uh, Ok. Eu sunt solo. Las că tu ești pe forță. Chestia mea. Tu ești cel mai tare. Tu joci solo. Băi, am pățit și eu. Am dat la duo acum 2 zile și am căzut la solo, frate. Toți aveau pereche, eu n-aveam. Aia e. M-am dat pe tryhard. Alrighty, booty. And when is the release on Call of Duty? 25th October. Wow, you still have some time to wait. Yeah. WoW Classic, it's just around the corner. They had some stress test today. Uh-huh. Oh my god. Yeah, they are here. Oh, he's one shot. Really one shot. Only one shot. Means that. Got one. I hit him really hard. Where is your... Okay. Oh, the chest was up there. Okay. Just well done. Oh, I don't have mats. God damn it. I'm wrecked. Holy shit! Oh, I saw the card now. God damn it. He got him too. Look, 25 HP. Yeah, I just got one of them. Them rats. Un șobolani cu Don Phil. Păi pe tryhard. Ok, Skiller, foarte frate, mulțumesc că ai stat pe live aici, forțini, respect frate, pune pumnă. Damn! Noapte bună! Și numai bine. So you like Call of Duty better than Fortnite? Yeah. Yeah, it's nice. Call of Duty is nice. I saw Yeah, some. but I don't like the other ones. The Team Infinity Warfare and Black Ops 4 and that shit. I mean, more into the old ones. Oh, nice. I used to watch some Call of Duty streams on Twitch. Yeah, me too. It's nice.
but they're boring now. Like in Yeah. future one and things like that. Not fun. I've been streaming on Twitch too for a couple of months. And I might go back there if I decide to play WoW full time. Because WoW is not popular in Romania. People don't like it. I have like 25 people when I play WoW. Look at Ninja. Shit, 932 millions for leading Twitch. And stream Yeah, on he with that move he just got set for life. Good for him. You know what I don't understand? I saw a video on YouTube with people with opinions from different streamers about Ninja, and just one of them, all of them were on Ninja's side, but just one of them was yelling, crying, "Sell out! What the fuck are you talking, man? He just got set for life with that move. How can you say no to that?" It's like he was saying that he betrayed Twitch and shit. What the fuck, man? For that amount, you betray your mother. Yeah, I would too. Right? Yeah, but the thing is that it is for a contract for 6 years. Am uitat de cenzură. It's not allowed to stream on Twitch 6 years. Scuze, băieții, am uitasem că s-a bătut, ne-a bătut băieții aici, scuze. Lol. Am un nou membru pe cine? Unde, frate? Nu, că noi am murit. Ce membru, frate? Că nu văd niciun membru. Ziceam de ăștia de să plâng că, ci că e adevărat, 900 de milioane contract Ninja pe 6 ani. Și ăia de zic, mamă, ești... Da, ci că ești sell-out, ți-ai trădat Twitch-ul. Păi pentru banii aia o vin și pe măta. Unii ar vinde și pe măsa, deci nu mai... Care zice că e sell-out și asta e invidios, frate. Lasă, frate, bravo lui. Eu mă bucur pentru el. Pentru că el... Voi l-ați văzut că este un video cu Ninja pe YouTube când a dat start la live fără să-și dea seama? Voi ați văzut ce față are? E obositor, frate, e rupt în gură. Cu mișcarea asta și asigura viitorul. După aia poate să se retragă, poate să facă altceva, poate să facă ce vrea el. Foarte bine, bravo lui, frate, mă bucur pentru. Să moară dacă nu mă bucur. Că eu mai uitam la el. Eu mă bucur pentru el, că am văzut că muncește o grămadă, frate. Era pe un live, deci eram la el pe Twitch pe live și a zis că este dor să petreacă timp cu soția lui. Soția lui este managerul, ea se ocupă de el, știi? Și a zis că este dor să... Era la New York, la studioul ăla lui Red Bull și a zis că este dor să petreacă timp cu soția lui. Nu, e greu, frate. Bravo lui că cu mișcarea asta și-a asigurat viitorul. Porțighi. Sergiu Ștefan, pe cine membership? Pe cine, frate? Ah, e clar. This guy, hi, I'm Tiger. He's usually winning the duos and solos and everything. Yesterday he won 2 of them. He's playing very well. Next one. But Hai, Tiger, că vreau să câștigi, să arătăm aici că ești pe forță, că te-am lăudat că rupi pe victorii. it's dead. Out of myself. Ah, te-am conjurat. Build. Ah, nu mai are materie. Oh, he has no mats, god damn it. Oh yeah. No mats. God. Yeah.
Too bad. A venit un tryharder Anonymous. Băi, mă lăsați, frate. He's tryharder Anonymous. He's maybe he's Buga or Ninja. Scoate dracu Anonymous ăla, că nu e Buga. I laugh when I see them with Anonymous. It's like they are too good to show us their names, man. Yeah, right. Oh, god damn it! A, tu ești Black Tiger. Hai, frate. Dă-i, bate-te, lasă build-ul. Dă-i, scoate tactical-ul, dă-i. Așteaptă să spargă și când intră peste tine, dă-i tu primul. Hai, Black Tiger. Dă-i-o, dă-i-o. Tactical, ce-ai făcut, frate? Oh. His aim isn't good. Yeah, he was one of my mods. He's a good guy, but he's not that great on... I was trying to guide him. N-are mi, frate! The fuck, man. Băi, când stai în box și lasă-i pe ei să-ți spargă zidul. Și cum ți-a spart, tu tragi. Când te înconjoară. Ce mai bine să joci la box. Și stai acolo și lași pe ei să spargă. Tu stai cu arma în mână, nu mai sta pe... să pui zid din nou. Să pui zid. Stai cu arma și cum ți-a spart zidul, îi spargi cap. Încearcă așa. Deci chiar funcționează. Joci la box. Și lași să spargă zidul și... Cum a spart, îi tragi. Bum. Îl aștepți, îl pândești. Că el e cu build-ul în mână. Să-ți editeze și... Tu dacă te miști rapid, ai avantaj față de el. Îl prinzi cu creionul în mână. N-are, dacă se blochează live-ul, dă și tu, bă, 360, Radu. Ia, doar în care te omor. Dacă nu cap în gură, îți dau Black Tiger. Salut, The Snake. Legendă vie, ce faci, frate? Gabriele. Ninja a semnat cu Mixer. Este o platformă de streaming, cum e Twitch, dar mai mică. Este ca model, seamănă cu Streamcraft. E cu tot așa, cumperi chestii, emoticoane. Este de Microsoft. Aparține Microsoft și din toată felia de streaming din străinătate, Twitch deține 70 ceva la sută din felia de streaming, știi? Oameni pe stream și pe streamuri și astea de gaming, de comunitate. 70 ceva la sută. Iar Mixer, ca să-ți faci o idee cât de mare sau mic este pe lângă Twitch, Mixer deține 3%. Deci e foarte, foarte mică platforma, dar e deținută de Microsoft și la banilor au vrut să facă o mișcare, să vadă dacă poate să crească platforma în felul ăsta. Să se mute oamenii pe Mixer, știi? Mulți streameri mici au început deja să se mute, ca să bă, dacă vine Ninja acolo, poate o să se mute și comunitate mai mult acolo. Și oricum streamerii mici pe Twitch nu sunt avantajați sau promovați în niciun fel și în felul ăsta s-au mai mutat. Poate să crească într-un fel, nu știu, să vedem. Da, 900 și ceva de... Welcome back. Pe 6 ani. E bine, frate, las că s-a scos și el pe... După aia poate să retragă. Ce mai trebuie? Da, o să stau mai mult name. Da, frate, până la shop, cred, să vedem. Ce faci, Gabriele? Totul bine, frate? Codul o să-l schimb, îl schimb după fiecare match, David. I'm usually changing the code after each game because sometimes if you leave the same code, the guys will get errors. And then they have to delete the code, click accept, and write the code again, and click accept to remove the error. But if you change the code, it's okay. How do you get the creator? I mean, custom games code. If you have support the creator code, you get automatically the custom games too.
I had it and I didn't knew, and I wrote Epic, and they told me, and when I checked, I had it. Lol. I didn't knew I had it, and I really wanted to have customs, and I had it, and I didn't know I had it. Lol. I want to get it too. You don't have a sport creator code? Nah. You can get it easy if you have many supporters on any platform like Instagram, Facebook, Twitch, YouTube. So I have 606 followers on Instagram. You can buy some bots on Instagram and get the code for real, not joking. Really? I know, yeah. It's like $50 for 10,000 followers, Shit. and then you can get the code for real. Try that, okay? Don't tell anyone. Yeah, it's working. You give them the Instagram and hello, I'm a streamer on Twitch or YouTube where you are streaming, and I also have a big follow on Instagram. I can give them the link from Instagram, and I would love to get the support creator code, and then they will give it. They are nice guys. Yeah. How many It's followers working. is needed? What? How many followers is needing for Instagram to get creator I gold? think 10K it's okay. Yeah, it should be. And there are many sites that you can get them from, bots and shit like that. Just get 10Ks, a bunch. It's like they sell on loops 10Ks at once, and you can get them in like 12 hours. Would be nice. I think I'll try it. Yeah, try it. Yeah, for sure, it's working. I saw even a video on YouTube about it, and I said, "Wow, it's working like that." The guy was saying you can buy bots and shit like that. I got it after from YouTube because I have many followers, but it's working like that too. Some people use that on Instagram because on 10K you get swipe up, Yeah. and about the bots and shit like that. It's useful if you want swipe up. And don't be afraid about getting scammed with the bots and shit like that. It's okay. Yeah. They are I not need scamming you. some bucks for 10K, so Yeah. Sharpily! The Black Tiger. There is a very popular guy now in Romania on YouTube. With he's always screaming Sharpily. what is your YouTube name or stream name? Imogen. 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 He's the biggest now on the hype. He gets like big donations every live. He's insane. Yeah, Last live he got Did you get any? 2,400 euro. Just like that. How much do you even get? Because some people give you What? donation. Though those people give you donations. Who? I'm your fans. Yeah, sometimes I got some big ones too. Like last year I got 1,000
the biggest. I mean, it's nice to get donation. Yeah, it's nice Why not? sometimes. Yeah, it's not guaranteed, but it's okay. And having the views shit revenue, donation is the only revenue. Because the views are not paid well. Da. Da, demonic. Wow, 11 people. That's nice, right? They are playing well. 11 people in this small area. Nice. Yeah. Yeah, it's nice. Good teams. The try hard guys. Oh, let's go, babe. Wite Diobir de la Mine D. Oh, what? Oh, forță, Gabriele! Mulțumesc, 10 euro să moară tanțeta! Bă, ești nebun! Respect, frate! Alo! Să rup donația cu 10 euro! Să moară tanțetili! Cred că ai pus și muzică ceva și nu merge? Ia zi ca să dau un reset aici. Ai pus ceva cu țipete, cu țipă cineva. What? Ai pus ceva? Oh, nice! Bravo, Răzvane! GG, yes indeed. Oh, I will write the one of the places you can get the followers, okay? Let me whisper it. Alrighty, booty. Yeah, check that out. That one. That's the one. Add that to. That's a safe one. Hai băieții, deci hai să mai dăm un duo pe forțini. Hai să schimb, o să schimb și codul ca să meargă, să nu vă dea eroare. Mulțumesc, Gabriele, încă o dată, respect, frate, 10 euro, să moară tanțetili. S-a tripat donația! S-a tripat donația! Fuck, man! 10 euro! Let's go! Hai, băieții, că băgăm acum codul. It stopped. What is that? I can't buy any followers, it says. Oh, it's not working anymore? No, it says, you know where you can buy? It says stopped. Oh, yeah, maybe they are not doing it anymore. Yeah, you can check any other one. Just take the top one on Google. The most recommended one. Okay. Hai că vă dau codul imediat, băieți. Ok.
Hai băieți, codul este câine. Câine, da? Câinile! The code is dog in Romanian. Câine. Kine. Câine, yeah, nice. How is it in Sweden? Swedish. Hund. Hond? Yeah. Hond or hund? Hund. Hund. Oh, the hund! Câinele în suedeză e hund. Wait, how was it on Romanian again? Câine. Kine. Nice, very, very well. Vezi, învață să vorbească românește. Câine. No, dai! Cap în gură ții. I'll tell my friend that he's a kine. Yeah, he's a câine. We have one of the top teams in Romania on football, and the supporters are called the Red Dogs, like the câinii roșii. So usually, My friend is right now in Romania on vacation, so he's not playing Fortnite anymore, or else I would invite him. He said he wanted to play, but oh. he can't. So bad. Haide câinile! Bravo pentru win, băieții! Răzvan, am văzut că RZV, cred că Răzvan te cheamă. Da, prietenul este din Suedia. Am mai jucat cu el înainte, acum mult timp și... Zic, dacă e tot să joc cu el, dacă tot e Caterinca. They were asking about you. Yo. He's Ninja's friend. He's the one that Buga learned from. Fuck, man. Yes, yes. Yeah. El l-a învățat pe Buga, nebunilor. Să mor de tănțetă dacă nu. Stați cu minte. Că v-o luat. They want me to teach you to say cap în gură. It's a headbutt. Cap în gură. Cap and gura. Yay! That's the one! Știe, dă mor dacă nu. It's headbutt. I have this saying like you're gonna get it. You're gonna get headbutt. So, hey, cap în gură! Pa! Dacă nu... Direct. Hai băieți, mai intră cineva sau dăm start? Dăm start? Hai, la duo. Codul este câine. Hai băieți. Hai băieți. Hai că mai așteptăm un pic, Zefix, haide. Hai că mai așteptăm până la 5 minute. Aveți un minut jumate să mai intrați. Cui dă eroare, ștergi codul, dai accept și pe urmă bagi codul din nou și dai accept, da? Întâi îl ștergi, dai accept așa, fără cod. Pe urmă scrii codul din nou și dai accept și o să-ți meargă, da? Cine are eroare? Hai, băieți. Stai că mai așteptăm un pic să mai intre, băieți. Uite, bate facem 60. Hai, băieți. Let's go, 60. Hasi, salut, frate, ce faci? Te bagi? Uite, joc cu un prieten din Suedia. Forțichi. Oh, 60, nice. Gata, băieți? Zefix a intrat? Gata, frate. Hai că dăm start. Let's go! Să moară tanțetii dacă nu spargem. Hai! Răpem! Let's go, baby. Fuck you gonna do, man? You'll do nothing. Man, there was times when I had like 1,000 people on the live with Clash Royale. Because my channel started with Clash Royale. I played that too, but not anymore. I played the Clash up to 50k subs. So I have 20k with Fortnite and 50k with Clash Royale. Clash Royale seems to be better than Fortnite. Yeah, because there are more people with phones than PCs, you know. Yeah. So the most people you get online if you play some games
some phone games like Brawl Stars now. Brawl Stars is very popular now. Show me location. Let's go. I same place. Okay, okay. Oh, My favorite Really? location is Lonely Lodge. Let's go Lonely. next Okay. game, let's go there. Oh, now is it? They heard us. Lonely Lodge. God damn it. Stai băieți, ne întâlnim la Lonely Lodge. Let's go. Alrighty, buddy. Dirty buddy. Let's go, baby. Fucking man. Yeah, I'm just playing for fun, but if I play solo outside we have a llama. Do you see the llama? In the corner. Nah. Whoa. Oh yeah, I see it now. Someone got it. Okay, let's stick together. I'm gonna land on you. Right. There's a. Oh, I have no weapon. Holy shit. Me. I have no weapon. Holy shit. Oh, they got me. They got me! God damn it! He's right here outside. Watch out. So that. Oh man, god damn it. I have an idea for the next game. We can land on Lonely Lodge and let them know we are there. It's a good place with nice loot. And we can fight! God damn! Hai că nu v-am arătat, ne-am bătut aici, ne-a bătut băieți. Eram aici la The Black. Am uitat iar să vă scot asta. No more landing at block. Yeah, they... Bad place. You need a lot of patience to be streaming customs. Because if you die, you just watch the game. It's pretty boring. I got that. Nu vă băgați la somn? Mai aveți un sfert de oră, a? Ce zici? Ok, Daniel Dodge. La somn! Treizeci nouă. Salut, Diana Avram. Mulțumesc, cartof.
Mamă, câți distrugi pe Brawl Stars. Băi, am jucat un pic, am dus-o pe Rosa la 600 într-o singură zi. Pe urmă l-am dus pe El Primo la 500 și pe urmă m-am lăsat de Brawl Stars. M-am orientat și un pic așa, am văzut că la trofee înalte după 600 e prea cancer jocul și n-are o să-mi bat creierii cu așa ceva. Dar să știți că, din punctul meu de vedere, 500 e foarte easy să ajungi la 500. Easy, easy. Între 500 și 600 e mai greu un pic. Dar este destul de ok și 500-600. Dar peste 600 începe ea cu teamuri, frate, să bate. Tu joci la solo showdown și vin câte 4 pe tine, ești nebun? Ei fac team 4 și tu ești solo. Nu e corect, frate. Da, astăzi am fost la film, la bowling. Băi, vă recomand dacă vreți un film de comedie și acțiune în același timp. Caterinca Stubber cu Batista, cu ei. A fost ok filmul. Râdea Bogdan de auzea în toată sala. Era pe hype. I just saw today Stubber, the movie with Batista. It's a cop movie comedy. Are you still here? Cred că a plecat. Da, cu Batista de la wrestling, da. Bă, e bun filmul, mi-a plăcut. Mă bucur pentru Batista că prinde roluri și asta. Pentru că eu eram fanul lui Batista, gen, și urmăream așa. L-am urmărit și când s-a mutat în MMA, că el a avut și meci în MMA. A câștigat primul lui meci în MMA, dar nu. A văzut că e greu, frate, și nu s-a lăsat. A jucat cu un gras de la primului meci. L-a bătut pe grasul ăla, dar a fost greu și a zis, băi, ce nebunie și cu MMA-ul ăsta, cred că o fi zis, băi, ești nebun. Și pe bani puțin și stai seama. Mă bucur că îi merge acum, că el a prins bine rolul ăla cu Guardians of the Galaxy. Gardienii Galaxiei a prins bine. A zis că acolo joacă el, în toate a jucat. Și mă bucur că a prins. Pe urmă, roluri după roluri. Bravo lui. Chiar mă bucur. Știi unde ar avea loc Batista? Vă zic eu unde are loc Batista. Are loc în Fast and Furious ca inamic pentru The Rock. The Rock. Vă dați seama să se bată că e mare și el. Și ar fi mișto să se bată pe faze de alea de bătaie. Ar fi bun ca dușmanul de Rock în Fast and Furious. Ar merge bine. Cred că s-au gândit și la asta. Have you seen it? The Fast and Furious? No, I told the guys that I saw today Stubber with Batista. It's that cop movie comedy. It was nice. And I was saying that Batista would be a nice villain for The Rock in Fast and Furious. Because he's big like him. And they could have some nice brawls and shit like that. Se merită să-mi cumpăr flossul de pe ăla de pe shop? Păi dacă ești fan floss, ia-ți-l că e fan. E mișto, da. Câte trofee ai? Păi n-am decât 600 pe Rosa și 500 pe El Primo și pe urmă n-am mai jucat. Am 1500, nu știu, cu 2000 n-am jucat. Decât cu 2 ani. 2 zile am jucat Brawl. Și în prima zi l-am dus pe Rosa la 600 și a doua zi pe El Primo la 500. Și lumea se vaită că e jocul greu. E greu după 600, dar până la 600 poți să-i aduci pe toți la 600 easy, zic eu. Cu tactică, gen, nu te bați, mai stai în boschet, mai nu știu ce. Păi calculează câți brawler ai cartof albastru. Du-i pe toți la 500, 600 și că e easy, ia-i la rând. Să fac. Yeah. Da, hai că dăm și la solo dacă e. Will you play some more if we're gonna play solo? Maybe we meet and fight? Yeah, if you want to. Yeah, because people want some solos. Yeah, alright. Yeah.
So, next one, solo. Hai că dăm solo, băieți. Hai că a jucat destul la... Sunteți cancer la duo. Are dreptate, Alex. Ce? Hai că vă place să vă care altcineva. Jucați solo dacă sunteți tari. Hai că la solo am avut și eu ieri 3 kill-uri, dar la duo nu mi-a ieșit. La solo am făcut și eu 3 kill-uri. Stefan, Yes. I'll go play with my friend Aruna Cheers. Okay, have fun, my friend, and thank you for stopping by. Anytime, stop by You too. anytime. Thank you. Yeah, sure. And You too. try that with follows. It's Yeah, working. I will. You can look that up on YouTube. There are videos explaining yeah. about that. How to I get will. the support creator faster. Alright. Okay. See ya. See ya. Have fun. You too. Thank you. E un prieten din Suedia cu care am mai jucat înainte. Alrighty, booty. Îți dă cu gureaua pe scăfârlie. Păi mai înjură că este foarte greu după 600-700 cum joacă Mădălina acum. Și te enervează, frate. Când îi vezi că fac team-uri cu astea, normal că se mai enervează și el. Adică eu îl înțeleg. Eu îl înțeleg că și eu îmi bag și direct. Oh, fuck. Nu, trebuie să te descarci, că altfel o iei razna. La prieten, da. Cine vrea să mai vă la prieten, dați-mi, frate, vă accept. Dacă vreți voi să mă aveți la prieten, băgați. Am avut 6.000 de prieteni când jucam la squads. Și pe urmă i-am scos. Vreau să-i las, aveam acum 10.000, cred. Era mișto să-i fi lăsat, că ajungeam la 10.000. Era ca un achievement. 10.000 de prieteni pe Fortnite, era ceva. Uite ce... Mama, a sărit toți pe Tiger. Adică toți amândoi. Ca de obicei, joacă bine Tiger, dar tu n-ai echipă Tiger, tu i-ai dat solo? Versus duo? Ești pe tryhard? Intrai în cartea record, da, frate? Vorme. E de treabă, da, e băiat. Toți, frate, din afară au o altă mentalitate, frate. Nu e ca românii noștri nebuni. Noi suntem nebuni, trebuie să ne certăm, suntem mai nervoși. Pentru că românii se trag una dintre cele mai tari națiuni de războinici, să știți și voi. Dacii se trag din traci, da? Și tracii să luptau parte în parte cu armatele romane, i-a rupt în gură. Spartacus era din Tracia. Deci noi suntem sângele lui Spartacus, vă dați seama, suntem nebuni. Nu o dai cu noi. N-ai văzut și românii, dacă nu îi bătea pe turci pe unde îi prindea. Cu Mihai Viteazu, cu asta. Suntem warrior noi, suntem războinici, nu? Și când nu e război și alea, ne mănâncă, fierbe sângele în noi, trebuie să ne certăm, să ne aia suntem așa, adică e de înțeles. Taci că o chem pe profesoara mea de istorie. Nu vorbesc subiecte de alea, Andrew. Lasă-mă cu Gheorghe o pincă. Cazuri ca alea sunt peste tot în lume. Hai să vorbim numai de drame acum. Ce să-i fac?
N-are rost să zic mai multe că... Eu cred că e o rețea mai mare și... Dar n-are rost să vorbim de așa ceva. Nu vreau să vorbesc de subiectele astea. E destul de trist cum e. Codul de la custom îl schimb la fiecare meci, băieți. Ca să nu stea băieții băgați acolo cu nasul în calculator, să mai vină și pe live. La fiecare meci schimb codul. Și nu uitați să dați un like cine n-a dat like, băieți. Dă-le cu bombe, tare ar dracinii. Spamează-i Andrei cu bombe. Mânca iar spumilii, dă-le, dă-le. Așa, dă una după alta că pe urmă intră în casa aia. Ala e. Ia uite, 100, dă-i acolo. Ai văzut că merge, dă-i. Dă-le peste casă, dă-le acum că nu au tavan. N-au acoperiș, n-are acoperiș, dă-i, bagă-i în casă. Bagă-i bomba în casă. Hai că nu mai au materiale, a început la cărămidă, nu mai are lemn. Observ că nu mai are lemn. A dat-o pe cărămidă, nu mai are materiale. Îi lași fără materiale. Hai că mă aude, Andrei, văd că mă aude. Ia uite-i pe șobolan. Gata, sunt terminați pe viață. Ia uite, încă 100. Hai că e rupt, bravo, frate. Hai, Andrei, rupe geaca după ei. Ai grijă în fața acolo, Andrei. A avut noroc cu robotul. Păi am făcut ieri și alaltăieri, am zis fără roboți și lumea joacă cu roboți. Și pe urmă eu nu pot să le dau bloc că nu i-am la prieteni. Și am zis că decât să dăm motiv de ceartă că am zis fără roboți și lumea joacă cu roboți, mai bine zic cu roboți, dăm start să jucați toți cu roboți. Și așa nu mai se ceartă nimeni. Nu vreau să dau motive de ceartă. Că nu intră oameni care nu i-am la prieteni și joacă cu robotul. Și ce să le fac? N-am ce să le fac. Nu pot să le dau bloc că nu i-am la prieteni. Deci n-am ce să le... Și mai bine ca să nu ne certăm, jucați, frate, cu roboți, cu ce vreți voi. N-am cum să-i controlez. Da, aia e. E super, mersi, baby. Da, eu aș scoate, dar n-ai cum, nu pot să-i controlez. Lasă, frate, să se distreze, băieți. Cu robot, cu... N-ați văzut, a fost acum, cu 2-3 meciuri? Ce snipe și-a luat ăla din robot? Venea unul cu robotul, direct cu heavy sniper, mare snipe ce și-a luat ăla din robot. Nici n-a apucat să tragă cu robotul. Deci când vine robotul, încearcă să tragi în omul din robot. Nu vă mai bateți cu robotul. Încercați să-i dai snipe lui omul din robot, că poți să-i dai. Uite câte arme acolo, ești nebun. Hai că ea să bat acolo și Andrei pe forținii. Dă-le, Andrei, cu robotul. Și cu boogie bomb poți să-i dai afară din robot, da? Dă-le jos casa. Mamă, i-a rupt. Distrugeți, frate, robotul, toți pe robot, dați în robot. Nu mai stați în casă, distrugeți robotul, că altfel vă face Andrei. E că ți-a luat.
Bagă miniul repede, cât se bat ei. Ala-i, bravo. Hai că mă aude Andrei, ești nebun. Băi, e greu cu zona când e... Bravo Andrei oricum, bravo frate. Ala e! Haide! Dar tu ai avut mod, da, S2K, de ce ți l-am scos? Parcă ai avut. Ai fostul șobolan de ți l-am scos. Haide, dacă e... Ți-ai pierdut contul? Principal. Am înțeles. Hai că-ți dau aici dacă e. Gata, frate. Că și așa n-avem la ora asta. Forțini. I-am dat lui Alex, că Alex a mai avut pe contul celălalt. Galul, ce faci, frate? Mai ești plecat? Auzim că ești plecat din țară. Cu plăcere, Alex. Forțichi, pune până aici, Alex. Bam! Cum, bă? Lasă că și Alex e băiat ca lumea. A fost moderator pe contul celălalt, pe Alex 2K. Sau cum era? Cum era contul celălalt? Tot așa Alex 2K parcă era, sau cum era? Hai, băi, că vreau să dau și la solo. Dăm un meci la solo și pe urmă dăm la 2 iar. Alex 2K, da? Solo. Hai că vă dau codul acum, imediat. Codul este Salam. Hai cu nebunia lui Salam. Solo. Salam, băieții. Haide, codul este Salam. Hai, băieți. Ai jucat bine, Andrei. Bravo, Andrei. Oh, Joker! Joker România, mulțumesc pentru donații de 1 euro. Puternic. Salut, sampiștilor. Salut, sampiștilor. Ce faci, frate? Forțichi. Hai să dăm drumul și la... Fuck, man. Băi. Să moară tanțet. Hai, șarpili dacă e. Hai că moară tanțetili. Hai că m-am tripat dacă e. M-am tripat cu donația. Mulțumesc pentru donație. Să moară tanțetili. Hai, băieții. Codul este Salam. Hai cu salamul. Hai că a fost tare donația. Demonic, yes, I'm good. Yay, baby. Vasile Dinu, eu sunt Mario King. Da, frate. Postează Joker. Postează-l. Și dăm și mie link-ul pe Instagram, da? Instagram-ul meu? Ștefan Remag. Dăm mesaj pe Instagram, că sunt la curent cu mesajele pe Instagram și te văd imediat, da? Joker. Și dăm și mie link-ul ca să-ți las un coment ceva pe clip, da? Forță, frate. Hai, băieții, hai dacă e să moară tanțit. Gata, Joker. Da, frate. Cu plăcere. Fuck, man. Fucking fuck shit. Băgați cod suport creator. Ia uite, Ștefan Remag IT. The fuck, man. Hai că vă dau și accept cât mai intră, băieți. La 4 minute dăm start. Vă mai las 1 minut și 20 de secunde să vă logați și voi. Care vreți să intrați, da?
Hai să schimb și eu skin-ul, că am jucat cu skin-ul ăsta toată noaptea. Să bag și eu altceva. Uite-i skin de skin. Hai să jucăm cu Red Knight. Hai băieți! Hai! Încă 20 de secunde dăm start. 40, hai că e bine. Vasile! Mulțumesc Alex acolo pentru cod, suport creator, Ștefan Reman. Da, pentru cine are eroare, intri acolo, ștergi codul, dai accept, pe urmă bagi codul din nou și dai din nou accept. Și o să-ți meargă, da? Întâi le ștergi și dai accept cu nimic și pe urmă bagi din nou codul și dai accept. Și o să-ți meargă. Cine are bug, cine are eroare. Chestia mea. Ia vezi. Șterge, dai accept, șterge codul, pe urmă dai accept și pe urmă bagi din nou codul și dai accept. Să-mi spui dacă ți-a mers chestia. Gata. Să țineți minte toți, când vă dă eroarea asta faceți. Ștergeți, dați accept și băgați din nou codul și dați accept și o să vă meargă. Mă bucur că ți-a mers chestia mea. Forță. Hai că dăm start, băieți. Codul este salam. Alex. Hai repede. Salam. Nebunia lui Salam. Haide. Haide dacă e. Șarpili! Ștefan, mai stai un minut să merg la baie. Du-te, frate, aleargă, hai. Fugi, Black Tiger. Cu plăcere, Alex. Parizer numărul 2. Stai că s-a dus Black Tiger la WC-ul, stați așa. Că să cacă pe el. Stai așa. Stai așa că avea o diarie, nebunilor. Stai. El la WC-ul mănâncă, lasă-l baci. Hai Black Tiger, ai mâncat? Avea constipație naturală. Cât mai ții live-ul? Vreo 4 săptămâni tot îl mai țin. O, hai că da. Mai stăm, frate, până la 2, 3, nu știu, vedem. Poate stăm până la shop, să vedem. A venit de la WC-ul. Ai mâncat Black Tiger, ai fost? Aici că sunt fratele lui acum, încă nu a venit. Băi, chiar e constipat, este stricat la burtă? Acum a venit. Băi, ia uite, era fratele tău la calculator. Erai stricat la burtă, ai mâncat, ce ai făcut? Hai că dăm start. Bine ai revenit, Black Tiger. Ce vedi? Da. A luat frate-mi telefonul. Zicea lumea, am mâncat căcat, uite, vezi, recunoaște-mă. Bravo, frate. Băi, mă bucur că ești sincer. Vezi, frate, recunoaște. Și eu mănânc căcat. Dă-la de câine, dă-la, că e mai bună albă, așa tare. The fuck, man, dacă nu ronță ele și... Ies în par și mănânc căcat de câine, că e bun. Ăla alb, așa. Și ce bun e? Dă mă dacă nu... Rodlail ca șoareci. Ca la șoric Rodlail. Eu mănânc rahade pe cozonac. Fiecare cu ce-i place. Zici că e Kinder. Așa e Black Tiger. Zici că e Kinder, ai văzut? Haide, șarpili dacă e. Fiecare cu rahatul lui. Să știe. Unde o dăm? Nu știu, unde vreți?
Hai că vă arăt imediat, da? Q Gamer, respect frate. Băi, mă bucur că asta e rolul live-urilor, să mai râdem, să mai ne destindem, că destul lucrăm și muncim și alea, mai trebuie să mai și râdem, da? Că și eu lucrez și de asta mi-am dat și barba jos, că lucrez și nu puteam să mă duc cu barba la muncă și când intru pe live mai râdem și noi, mai glumim, mai o dăm în căcat. Ok, Joker, o să verific, frate. Verific și dacă îți spun, o să-l pun și pe comunitate. Așa, băiți. Hai că mi-a dat niște de-astea dacă e. Hai că mi-a dat Jack dacă e. Vă arăt imediat. Păi știu că nu se vede jocul, că ca să nu vină șobolanii peste mine. Stai că le arăt imediat, să-mi lutez și eu un pic. Că dacă le arăt unde sunt, imediat vin aici. Că așa sunt ei. Că ăla are pe situație. Stai să lutez și eu aici un pic și pe urmă... Mamă. Hai că mi-a dat loot, calme. Imediat vă arăbăți unde sunt. Stați așa. Dar nu veniți și voi toți pe mine, șobolanilor. Lăsați-mă și pe mine să mă descurc un pic. Să pun delay? Păi nu vreau să pun delay, că vreau să vorbesc cu voi. Dacă pun delay, pe urmă cum mai vorbim? Pe mine mă interesează să vorbesc cu voi live, nu să pun delay, să fiu eu tryharderul lupește prăjit. Mă doare la banan dacă pierd, dar vreau să vorbesc cu voi. Nu-s la vreo competiție să mă intereseze dacă pierd sau nu. Vreau să vorbesc cu voi. Așa, voi, dacă pun delay, voi întrebați ceva și eu vă răspund după 2 minute. Care-i șmenul? E nașpa. E chiar nasoală treaba. Hai că vă arăt imediat, stați un pic. Hai că m-a văzut, vă arăt. Hai că-mi bag ceva. De ce n-am dat și eu cu shotgun? Uite, și acum stau. Deci ăsta e joc. Și acum stau și mă uit la tot meci. Păi și la a doua tot mi-o iau repede, că nu sunt vreun tryhard. Da. Gata, asta e ultimul meci, băieții, că mă doare cap. Mai joc, vreau să joc ceva mai liniștit așa, să mă recreez un pic. Poate joc solo arena sau ceva. Că e... adică îmi place, am jucat, dar am jucat destul, băieți. De la 9 până acum 3 ore, nu? Am jucat 3 ore. Jucăm în fiecare zi custom, dar mai fac și eu un challenge. Poate jucăm ăla limited, 16 persoane. Jucăm ăla? Hai să facem... Cine are challenge-uri de făcut? Jucăm ăla la ăsta, cum zice? Team Rumble. Hai că facem challenge-urile împreună. Jucăm Team Rumble, 16 persoane după meciul ăsta. Să facem challenge-urile. Că vreau să fac și eu challenge-urile alea. Da, frate. Hai că băgăm 16 bucăți. Și ies din party după fiecare meci, ca să intre ori din aia 16, ori să mai intre și alții. Deci cine vrea să facă challenge-uri la Team Rumble, să stea că jucăm după meciul ăsta.
Păi dați-mi friend request care vreți să intrați. Că o să ies pe public. Deschid party-ul pe public și o să intre 16 persoane. Hai că răspund un pic pe Instagram la băieți aici. Ia uite, Ciprian. Frate, azi nu pot fi pe live, că trebuie să mă culc de vreme, că plec în vacanță pe insulele Filipine. Iar dracului, n-ai luat și pe noi. Multă distracție, Cipriane. A plecat în Filipine fără noi. Bravo, frate. Și eu plec la Galați. Las că e bine și acolo. Important e să plecăm undeva. Plecăm și noi mâine. Hai că am primit și al The Joker aici. Ăla-i, frate. Hai că trebuie să o scot de pe telefon ca să... Forțichi. Ia stai, hai că intru pe link să las comentarii. Mamă, primul like de la mine. Forțichi! Hai că e tare filmare. Hai că am moară anțetile. Hai că m-am tripat dacă e. Forțichi, hai că ți-am lăsat comentarii. M-am tripat cu donația, mulțumesc pentru donație. Hai că o să-l pun și pe comunitate dacă e, da. După live. Forțichi. Dați-mi add friend request cine vrea, Ștefan Remarc YT. Forță Joker ăla. Da, moara că n-ai mișto reacția. Mai prins calmea acolo. Băi, a mai dat ieri Tudor așa o donație. Mamă, dacă nu, mi-a sărit casca de pe urechi. Ți-am lăsat comentariu acum și o să-l pun pe comunitate după ce ies după live. Forțichi. Băi, mă bucur că v-am amuzat. Am înțeles. Dați-mi friend request. Ia uite-l și pe Aset. Nu te aveam la prieteni. Șobolane, Alex. Vă dau la toți. Haide, dați-mi friend request dacă vreți să jucați la Team Rumble după meciul ăsta. Să facem challenge-uri. Ne relaxăm, că e relaxant. Team Rumble îi sparg. 10 kill-uri pe lejer. Mereu fac 10 kill-uri. Cel puțin. 10-12 kill-uri. Rupem. Hai, băieții.
Mâinile umflăm, Mariane. Ștefan. Băi, mai zicea și Marian, că și lui la început îi spunea Ștefan, acum îmi spuneți mie, Marian. Dar eu vă înțeleg că suntem amândoi aceeași persoană, cum ar veni. Morar Andrei. N-are nimic, Andrei, că eu înțeleg ce vrei tu să zici. Nu mă deranjează dacă zici Marian. Poți să-mi zici... Mai devreme te zicea tot Marian că ești la amândoi pe live. A, ești la amândoi pe live și te mai încurci. Nu are nimic. Am înțeles, Alex. Am înțeles. Da, frate, dăm de câte ori îți trebuie să dai accept, că nu mă deranjează, Alex. O să dau de fiecare dată accept, nu-i problem. Dacă nu-ți merge altfel. Poate joci Unturned pe live-ul ăsta. Habar n-am, Dinamic. Băi, nu prea joc alte jocuri noi, pentru că comunitatea mea e numai de Fortnite, frate. Și dacă joc alt joc, nu mai stă nimeni pe live. Am încercat și alte jocuri. Uite, dacă mă întreb pe mine, eu acum am jucat niște Smite. Dar dacă joc Smite, cred că rămân 20 de oameni. Eu aș juca niște Smite Arena să mă recreez așa. Și joc și bine, adică îi distrug la Smite Arena. Îi bat rău de tot. Am jucat 5 ani de zile Smite. Am 11 stele pe Cuculcan. Adică e mult. Am 10.000 de kill-uri. E crimă, îi disper. Și nu numai cu Cuculcan, am jucat și cu Aresmon și cu Cupid și cu toți. Cu Hades, îi disper cu Hades. Mamă, ce mai jucam Conquest cu Hades când dădeam și spuneam că o să atacă pe partea stângă sau pe dreapta și veneau băieții și Hades îi atrage așa spre el și îi țineam pe loc și eu îi zăpăceam. A, știu că voi mă sus. Știu că am așa vreo... Am vreo 1000 de oameni, adică care sunt pe live constant 30-40, care mă susțineți pe orice joc aș juca. Știu, și pe Twitch ați venit mulți dintre voi. Apreciez, frate. Alex, tu veneai și pe Twitch, nu? Din câte știu. Băi, nu știu ce să fac cu wow ăla, frate, că mă disperă. Pe 27 august dă drumul ăștia la... Astăzi puteai să joci clasic pe stress test. Am intrat un pic. Mă tentează rău wow ăla, frate. Dar e păcat că nu înțelege lumea wow în România. Dacă vreau să joc cu wow în România, mai greu. Dar poate o să joc și pe YouTube wow, să vedem. Ca să nu mă mut pe Twitch iar. Ar fi aiurea. Nu, acum nu pot să, că nu mai am chef să joc WoW. Ăsta care e acum normal. Aștept clasic. Și clasic este stress test acum, nu, e pe 27 de drumul. Și atunci joc ca să se pună level și alea. Oh, ce ai făcut, frate? Și s-ar putea să, dacă ei poate jucăm așa, gen o oră, două Fortnite, pe urmă joc și o oră WoW, ceva de genul. Ce bebi? Ce puți? La ce joci? Ce joci? A, picat, da, a căzut. A vrut să facă build în jos și nu i-a ieșit. Da, e milă de cel care a căzut în Ludea. Vezi cât ține ea la voi? Moară danțet. Să mă bată tata! Că m-a luat unul pe la spate când scriam și eu un mesaj! Bravo, Idami, hai că ai făcut-o! Mulțumesc, Black Tiger, forță! Cash out, ce faci, frate? Hai că a zis-o Idami. Dă moartă, Pe la spate, pe la spate.
Te-a luat pe la spate, asta e? Nu ai cum! Fă, man! Băi, pe Twitch oricum e greu să crești, frate, să te vadă cineva să... Nu știu, e... Dar și pe YouTube, dacă joc WoW, de exemplu, e... Aș vrea să am mai mulți care să joace și ei, să le plac. E mai greu să prindă jocul ăsta în România. E și cu plată lunară. E. Dar v-am zis, dacă eu o să joc, să văd cum joc cu Fortnite și pe un bag și o oră de WoW, ceva de genul, nu știu, să vedem. Cât timp am, că nici nu prea am timp. Mai urmează și anumite schimbări în viață la mine aici. Gen, în funcție de schimbările alea o să văd dacă am timp mai mult sau nu să mă joc. O să vedem. Îmi place că o să fiu deschis așa la multe chestii. Să vedem ce iese. Nu mă stresez. Merg cu valul. În viață nu trebuie să te stresezi. Trebuie să mergi cu valul, știi? Surfing să faci. În viață două lucruri trebuie să nu le faci în viață. Una e să nu fii leneș. Number one. Să nu stai că nu-ți vine din cer nimic să stai degeaba. Deci dacă tu faci ceva, e ok. Și a doua la mână, să nu-ți fie frică de schimbări și să nu te gândești la prea mult la ce o să fie și ce. Trebuie să trăiești prezentul, nici trecutul, să faci niște planuri așa cât de viitor e ok. Dar nici să fii disperat numai de planurile alea și să uiți să trăiești în prezent. Trebuie să nu fii lene și să trăiești în prezent, să nu-ți fie frică de schimbări. Și în rest totul bine, frate. Da, eu încerc să nu mă schimb. Am multe așa, dacă nu câteodată mă gândesc la 7000 de lucruri. Dar nu mă stresez, sunt ok, sunt calm așa, le rezolv eu, văd eu ce-o ieși. Așa trebuie să gândești. Las, frate, că vedem noi ce-o ieși. Că oricum la 60 de ani tot ajungi, boșorog, tot ajungi. Și cum vrei, să ajungi un boșorog să fii fericit sau să fii un de la, băi, m-am stresat toată viața, dar tot, uite. Degeaba, tot au trecut ani, m-am stresat ca fraierul. Nu vă mai stresați, viața merge înainte. Setări video pe Fortnite, minim, frate, toate la minim, iată. La minim, tot. Ștefan, bagi un trio să arena. Nu mai, frate, nu mai joc nimic pe tryhard la ora asta. Vreau să mă relaxez un pic, Black Tiger. O să mă relaxez, o să joc niște Team Rumble dacă e sau Smite, să vedem ce faci. Cred că o să dăm niște Team Rumble să fac și eu challenge-urile, că mai am niște challenge-uri am văzut și unele dintre ele să expiră în 4 zile. Sunt alea limited și vreau să le fac și pe alea. Antărne, gratis pe Steam. N-am timp, fratele meu, să instalez un joc nou acum să-l joc. Mamă, ce mă doare capul când bate ăla în capul meu. Cred că de la alea mai doare capul pe câteodată. Am început să nu mai suport aerul, gen. Îmi bate în cap când ai și mă doare aici pe la frunte. WoW e World of Warcraft. Uite, a scris Asset mai sus. Și de aia a scris. Ia uite ce bătaie! Haide dacă e Sharpily! Ah, l-ai ratat? L-ai ratat dacă e. Hai că l-ai nimerit dacă e. Stai pe high ground, Laur. Stai pe high că o să meargă zona și te prinde urât. Urcă pe high, urcă înapoi. A, te-ai dus jos. Și n-ai materiale, n-ai mats nebunele. Stai pe high-ul ăla acolo, deja construit. A, nu mai are mats. Ok, bine aici. Vezi dacă faci vreun kill să iei match-uri. Te rupe acum zona, că e dă damage mare, ai grijă. Nu e, nu?
Ah. N-aveai ce să mai faci, Laur, că erai low. Da, ți-am zis, trebuia să păstrezi high-ul. Dar oricum erai... Ți-a dat-o bine acolo, n-are nimic. Bravo, Laur, oricum. A, uite, are materiale. Aha. E lângă tine. Nu e acolo. E în dreapta ta, nu l-ai văzut? Ce tare, nu l-a văzut. El trăgea în sus și era lângă el. A, gata. A, hai că a rămas pe copac, ești nebun. Wow, wow. Ia uite, frate, ce noroc. Băi, mă lași. Ce tare. Bravo, frate. A căzut mai repede ca el. Cine a ajuns primul și a luat fall damage. Sau ce a făcut? Vasile Dinu, poți să-mi zici Mario? Da, Mario. Hai să jucăm Team Rumble, băieții. Hai că ești de aici, hai să scot și eu codul de aici. Team Rumble, băieții, dați-mi friend request cine nu are la prieteni. Vreau să fac niște, să mă ajutați să fac niște challenge-uri, vă ajut și eu să faceți challenge-urile voastre. Team Rumble, da? Squad, Team Rumble. O să ies pe public acum, haide, intrați. Public, friends only. Ia să ce challenge-uri avem. Deci am aici limited, vreau să fac pe astea limited. Pistol elimination, ammo boxes, tilted, junk junction. Tilted și junk. Pistol elimination, asta nu e așa. Salut, frate! Chest containers. Băi, ăsta e cel mai cancer ever. pe zonă. Ce faci, frate? Băi, cine să-mi căutați și voi chesturi în containere cu Windows desenate pe ele? Că e cel mai nașpa ever. Cine poate să mă ajute cu containere cu asta? Containere? Ce faceți, frate? Salut, băieții! Forță! Forținii! Șarpilii! Haide! Ăla e, frate! Dați ready, băieți, toți, dați ready. Ștefan? Să moară, să înțepenească, stai puțin să pun și eu ceva la partea asist. Puneți, frate. Puneți-vă la partea asist ce vreți. Băi, vreau alea cu chesturi în containere, că m-a umplut spumile, am intrat la solo și... Ștefane? Da. Ăla care a murit meciul trecut, ăla care a avut 4 kill-uri. Ăla care a murit de la fall damage a avut 11 kill-uri, frate. Wow. 12. Dar au căzut amândoi, numai că el a ajuns mai repede jos, cum adică? Da, ăla cu 11 kill-uri a tras în copac și copacul s-a spart, practic. Păi și a căzut el primul? Trebuia să cadă celălalt, că era mai jos. Nu trebuia. Nu trebuia. Na, bine, logică fără. Dacă cine a tras era mai la înălțime, nu? Nu Ce aiură. dat vale. Hai mai dați o dată, are. Scoteți-vă codul. N-am codul. Eu n-am cod. Eu l-am avut, l-am șters, l-am șters. Ok, haide, dați ready. Să moară, să țăpănească Jacksana. Băi, deci alea cu chesturi în container, dacă găsiți și mie, că m-a disperat costul ăla. Băi, am coborât într-o locație. Unde-i lava aia acolo, ai văzut? Pe mijlocul hărții sunt niște containere de metal și sunt chesturi în ele. Nu spray-ul, sunt chesturi. Spray-ul l-am făcut. Party mai fair. are cineva codul ăla, bă. Băi, dacă aveți codul și că ați jucat adineauri, scoateți-l și voi. Scoateți codul. Haide. Bine, bă. Are. Știu pe unde sunt, dar coboram și cobora toată lumea acolo să facă challenge și mai... Dacă e mai... Ce să fac? Morar? Da, coborau prea mulți acolo, zic. Ia uite, frate, iar au coborât. Ia să mergem acum. Gata. Eu nu mă lasă să dau cancel, adică am ready.
Ai, dacă e, bravo. Mare, Forță! A, ce face? mai are cineva Hai că codul. Refaci party-ul, Ștefan, sau cum? Hai că ies dacă e, da. Hai, intrați din nou. Stai, frate, să... Custom. Salut, Ștefan! Am intrat Toți, înapoi. John. L-ai șters, da, Ștefane? Da, da, da. Salut! Bun. Ha, ștergi pe acolo. Ia să vedem. Ok, Alex. Ca și dansăm toți în Ok, parcul, frate. nu? Zombie Killer, salut. Ce faci, Ștefan? Bine, frate, tu ce faci? Dați ready, dați ready, băieți. Tu ce faci? Bine, Ștefan, dansează și tu. Fac bine. Ștefane? Marian, Ștefane, ce am făcut acolo cu robotul? M-am bătut cu el ca SVG, ești nebun? Nu m-am dus așa încet și am dat să cu rachete. N-are nimic, frate. Gata, frate, este, hai că a mers, bravo, ore! Ore, șarpili! Să moare. Ore, dacă e. Ce faci, bebișor, dacă e. Hai că mă bucur dacă e. Hai că dacă e, tăbăr pe tine. A? Ia o pauză. Hai că nici nu dau un cap de televizor că nu au pus doar așa. Salut, frate! Ștefan, eu am toate challenge-urile făcute, nu mă interesează. Ștefane? Uite aici la lava, aici la inamici, avem niște chest. Nici nu dau cu capul de televizor că nu-i aud cum zbeară. Are. Urlă, urlă. Ce nașpa e pe telefon? Păi de ce vrea? Ștefan, Zi. acolo mergem. Eu mă duc acolo ca să iau Ce chesturile. meseria de bucătar? Foarte bună meserie. E forță. Vezi că ți intră Hai 6 lei de- pe casă, bă. Băi, scoateți, frate, sirenele alea. Băgat elicopterul în Merge cu trenul. Care-i cu trenul în casă? care cu elicopterul. Bă, ți-o dat americanii în loc pe casă. Trenul în casă. Care și-a băgat elicopterul în casă. Nu mă, i-o dat americanii cu bombe. Ce elicopter mă care și-a dat mă și cu racheta? Coboară dracu din tren dacă ești în tren. Care și-a băgat CFR-ul în casă? E în tren, frate, joacă Fortnite pe telefon în tren. Dar numai eu laud pe Ștefan întrerupt? Și puțin așa, da, merge. Ia uite. Oprite-te! Bate bus de la trasa, ești nebun! Alo, spitalul de nebuni. Ce faci la bă? Hai că am luat un chest, bravo. Două, mulțumesc băieții. Am luat eu unul. Mama, l-am luat pe ăla de jos. Mamă, ce bravo, frate. Bravo, frate. 3, mamă. Uite să le umplăm Dansezi. botul cu rachete. 3. Nu dai cu băieții. De nu le umplăm botul Nu dai astea. cu bășini. Hai cu bășinica. Hai cu bășinica. Hai da! Hai peste ei. Băi, băieții, de aici care veniți cu mine. Hai la Mega Mall să mergem peste ei acasă. Mâncăcat, fii atent de nu mâncăcat. Hai că e la ei acasă. Hai peste ei. Hai la Mega Mall. Unde? La Mega Mall, hai. Megamall, bun. Hai. Că suntem la ei acasă. Da, Bă, stai. Ștefan, da, zi. Băi, mama lor. Zi, frate. Direct, nu mai stăm la discuții. Ștefane, Da, frate, zi. mai faci custom-uri? Dacă mai fac custom, astăzi nu. Nu, că mă doare capul, frate. Astăzi. Nu, astăzi nu. Mâine, de la 9, în fiecare zi de la ora 9 fac custom-uri. Ștefan, stai. Stai, frate, că pleacă șobolani ăștia, hai peste ei. Păi și ce? Oh, încă unul. Încă un chest în container. Băi, oprești. Care-i, frate? Copyright, de zi copyright dacă... Păi șterg live-ul. Care-i, frate? Zic copyright, Ștefan. Păi șterg live-ul. Care o băga muzică, băieți? Nu știu, unul sprinta. Nu știu.
Spinarul. Băi, să... Spinare... Foarte amuzant Și ești. voi să aveți o lacă de creier. Dar n-are ce face cu viața lui, ești nebun. Nu mi se pare deloc. Ștefan? Wow. Hai că ți-ai luat kick, spinare, bravo. Atât, bine. Ștefan? Da, zi. Jucăm creativ după, te rog. Ce să jucăm? Jucăm Enigma, Enzo. Creativ, chiar. A, nu mai frate, nu joc. Păi nu, vreau să mă relaxez, mă doare capul la alt. Pentru endgame, așa. Mă doare Nu jucăm capul să Enigma joc de cu... Crash. Da? Joc ăsta să mă relaxez. Fac niște... Trebuie să-mi fac challenge-urile astea. Au plecat ăștia de aici, frate, au Dar plecat. mai bine facem challenge. Au plecat șobolanii de aici, Eu ești le-am nebun? făcute pe toate. Eu n-am betul de asta. Hai că le am flăcote de alea. Au plecat, Transpirație. au plecat Contul transpirație. fără skin-uri. Vrăbeți uite. Alrighty, booty. Vrea cineva drum shotgun albastru? Auzi, zici că e la film? Uite, uite-l, e inamicul, stai. Bă, dacă vă sună telefonul din Mega Mall de Hai că l-am luat dacă e... Dacă vreți să ascultați muzică, dați-vă căștile jos. Sau opriți microfonul. Vine cineva, hai. Snipe-ul, mi-am scos snipe. Unde ești, Ștefan? Că vreau să-ți dau un scarlet. Unde e ăsta? E în copac, ce dracu. Hai că-l dăm jos. I-am dat 100, i-am dat 100. Vreau să... E low. Mamă, dacă nu ne-am dus toți pe el. Îi Ștefane? rupe în spinare. Charteli! Nu o dai cu noi că ți-i cap în gurății. Ciobolane, ce cauți aici între noi? Șobolan! Era șobolan. De câmp, Meargă pe de bravo. la Lidl. Șobolanul Bă, de bravo, la... Lidl. Da, frate, șobolanul de câmp cu Vă rog eu, îmi cu dați și coada mie scurtă. acum înapoi? Uzăr pe ăla cu șoc. Ștefane? Copchirul vieții. Ștefan, dacă dai kick cuiva, scoate din meci. Au, să bat băieți. Și de ce Păi, spargi? n-are nimic, asta am vrut să-l scot. Da, ca înapoi. Să bat băieți în spate. Uite, Nu eu l-am luat. Hai să ne batem, fii atent că vine un inamic cu robotul, tare în gură, haide, ia. Unde e? Ia, hai, care tare în gură, ia. E aici, uite-l, uite-l. Ia uite-l, ia uite-l, ia. Ștefane? Dă-i. Hai încoa. Da-ți, frate! Stai că am buggy, îl dăm afară, am buggy. Stai că am buggy, să-l dăm afară. Aveți bulanțe de SMG? Nu, nu l-a dat! hai. Nu mai aproape 3. Hai, Ștefan! Auzi, Mama, ești Ștefane? pe aproape de mult. Da. E aproape Lasă, mult. lasă. Bă, băieți, în fatal sunt foarte mulți. Entuziasm. În fatal de asta. Ștefane, mă auzi? Da. Uite aici un but. Știi? L-am Vrei omorât. să zic o glumă? Nu știu unde sunt. Zi, frate. Nu sunt rasist sau ceva, dar tu știi de ce țiganii nu pot să mănânce pâine neagră? Să nu-și muște degetele. A? Ca să nu-și mănânce Hai degetele. că... Hai că da! Tot glumă dacă e ceva. Hai că e... Asta, da. Știți cum se numește o de inginerie în care Uite-te, uite-te. Da. Ștefan, uite-te un pic în spate. Uite-te un pic în spate, Ștefan. Ne jucăm Fortnite, nu Oh, suntem la mersi, frate. Să vă zic, avem un recon expert. Uite aici am luat-o, Ștefane. La fatal. M-a bătut un fucking recon expert. Go, rec! În fatal. Fatal? În fatalul Reconnect. Și că da. Spargeți capul, doi. Unde ești pe Hai să stăm grupați ca să ne batem frumos cu ei. Hai că joacă timp Rumble Recon expertul dacă e ceva. Mai știi? Hai că... Ăla joacă solo squad. Da, Ce-l aset, braț, sunt, da joc. Poate e fond cumpărat, n-ai de unde. Nu pot să fiu pe chat acum să moderez. Nu pot modera acum. Ștefan? Da. E în casă unul aici, băieți. Haide pe el. E în casă șobolanul. E în casă. Uite-l pe ăsta. L-ați luat? Ala era. Nu mai e. Bravo, băieți. L-am furat. Nu o dă ăștia cu noi, că e leșină. Uite-l, uite-l. 330 băieții pe el.
Hai că i-am dat headshot, hai pe el, haide dacă e! Mamă, deci sunt foarte confuz. Comiți băieții că dansăm. Hai că îi disperăm. Îi urmărim, îi alergăm pe toată harta aici, nebun. Adevărat. Uite-l! Bulanțe de SMG aveți? Headshot, hai! Ce faci, bolane? M-a bătut în... Ștefan, ai bulanțe de SMG? Aici în față. L-am luat. Bravo! E mort. Nu o dai cu noi. Nu, da, cineva a luat. 165 băieții. În drift aici. Bravo! Mort. Ștefan, ai bulanțe de SMG? Uite băieții. De SMG? Da. Ia. L-a luat ăsta. Stai că-ți dau mai multe, Hai pe baza lor, hai în baza lor. Mergi. Trage cineva după mine. Aici băieții, baza lor. Ia uite unul în copac. Unde? Au uite băiatul. Bă, driftul ăsta în continuu, față sigur. Dacă nu-i alergăm pe toată harta aici, nebun. Ai dreptate, băi, Ștefane. Dacă nu se moară, dacă nu-i disperăm. Păi, frate! Acolo, unul. Băi, gloanțe nu mai am. Dați-mi mie gloanțe de Arevoro. Am 7. Îți dau eu. I-am luat Ștefan din pistol. Aaaa! Stai vină cu Ștefane, că mai am și dau. Bă, uite ea. Mort. Altul. Bun. Cineva are minion? Oh, let's go! Oameni, One shot. oameni Cineva are minion? Pentru mine? Oameni pe 150. Hai că eram low oricum. Mamă, ce bătaie le dăm. Mamă, dar cine e ăsta? A venit unul, a spart pe toți. Axă, m-am băgat între ei aici. Hai că da. Le dăm la umilința supremă. Îți dai seama. Dragia! Cred că nu ori mai pierdut asta în viața lor. Player aici la mine. Nu dai tu ei, ce bola. Hai la unul. Cardege. Câte kill-uri aveți, băieți? Măcar un kill. Am 5. 11. Hai cu kill-urile alea multele. Am 8. Wow! Are un HP are, nu cred. Ah, cine m-a luat? De sus, de pământ. Arpele, direct. Ia și spală forță, frate! 3, hai băieții. Câinii, șarpele. Hai, frate, că te-am luat ăsta după munte, aude. Ce faci, șobolane, aici? Hai să dansăm mare, ia. Direct. Ce faci, șobolane? Șarpele am dat la ăștia. I-am rupt în gură. Uite, 105 le-am dat. Ștefane, Zi. I-am rupt în picioare. băgăm acum creativ. Nu joc, frate, create. Am jucat destul frumos, custom. Ștefan. Ce face Claudiu? Hai, jucăm. Jucăm tot de ăsta, tot Team Ram. Hai că ies și facem din nou parte. O să ies și intru iar ca să mai intre și alții. Dacă intrați și voi dacă prindeți din nou, da? Haide, frate! Hai să dau accept aici. Hai că mai am unul aici, un chest. Ăsta e cel mai greu. Pistol, SMG, Am apucat. 2 SMG elimination în același match. Le rupem picioarele și mâinile. Și pistol, SMG și pistol. Hai că joc cu SMG și pistol. Hai că le rupem dacă e cea. Să-i spargem. Dacă nu spargem!
fuck, man? Boogie. Ce baby? Ready băieții, hai, pe. Alright, buddy! Haide, mai intrați, băieți, dați-mi friend request. Ia o mică pauză de 5 minute, băieții. Vreau o pauză? Ok. 5 minute, băieți. Șarpele. Deci să mai dea încă 4 rei. 5 minute pauza. Trebuie să schimb. Schimbă-l în 5 minute, îl schimb de 5 ori. Adevărat. Care ești? Da-s ready, mă. Mai repede. Da. Aveți brother, tot așa vă mă rog, da-s ready. Ne-am mai dat live. Șarpele. Da-s ready? Dar nu, că faci o pauză, Ștefan. Mai trebuie să intre un băiat. Avem un loc, 2 locuri libere. Dar Ștefan, de ce nu dă ready? Că au zis că faci o pauză. Da. Bă, dacă e n-aude. Da? Da, da. Mă mai joc un pic. Gata. De ce? Izamalele. Oh. Șarpele. Bine. Hai, Cel mai tare, da. Cum să vă las cât durează pauza asta a lui? 5 minute, zic. Am mai intrat unul. Dar mai este loc, mai este Cine n-are niciun skin, nimica? Eu. Cine? Nu mă vezi. Ăsta care dansează dansul ăsta fenomenal. Default-ul? Da, Marcon. Bă, mai mult contează să știi să joci decât să ai skin. În sfârșit suntem full. Joc din sezonul 3 pe ăla la... Și eu la fel, într-o la arenă. final. Din sezonul 3 la Și pe ăsta din ce sezon joci? Păi din sezonul ăsta. Dar nu numai pentru arena. Adică n-avem Black Knight. Și pe ora la alt joc din sezonul 3 am și John Vico. Black Knight. Ce faceți voi, prăduitorilor? Bine, băi. Bă, ce skin să am? Ce faci, Ștefan? Pauză, deci pauză. Da, mai e live? Da, mai e. Care se bagă la 2 după ce termine live-ul?
Oh, ce mă speriat. Șarpele! Speriat. Ia uite cum vine, are Să apucături. moară tanțe. Are apucături, că doar vreau Ștefan. Papari, dacă nu... Dați ready, băieții! Am dat. Bine. Dai tu. Ștefan, am avut și urechi. Dacă nu spargem să moară tanțe. Hai să facem întrecere, care face kill-uri cele mai multe, da? Hai, băieți. Hai. Hai, dacă vrei tu. Hai, frate. Deci recordul meu e de 12 kg la Rumble. Recordul meu de 27. Oh, blană. Ia, iar cineva. Care aveți coduri? Am dat 21. 27. Are cineva cod. Cine are cod, dă șterge codul și dă accept, da? Hai, băieți. Ștefan, ce... Noapte bună, Black Tiger. Hai. Ce ai întrebat? Support creator, Ștefan Remag YT. Bine, bag codul și cumpăr ceva. Oh, mulțumesc frumos, apreciez. Ce faci? Băi, Cine are cod? unul dintre voi are cod, băieți. Scoateți codul ăla. Am frate, abia acum am intrat în Fortnite. Eu n-am cod. Și vreau să-l bag. Trebuie să fie parte, trebuie să fie Ștefan, parte vezi că... lider. Exact, vezi că trebuie să refaci lobby-ul, că altfel nu o să meargă. Exact. Hai, băieți. Intrați din nou. Bine. Hai că e bine, hai să dăm. Merge acum? Ia încercați acum, ia să dăm. Ștefan, faci revelionul? Nu Dar știu, frate. degeaba dacă nu scoate codul. Păi poate n-a mai intrat persoana respectivă, ia. Sau da. Ia să încercăm acum. Hai, pantalonii! Hai pantaloni. Hai pantalonii. Depinde de care. Gucci mai bine, alea Walmart sunt mai vai cap. Ala e. Cu izmenele, bă, el. Când e urlant, mâncam pizza și m-am mânecat cu ea. Da? Scuze. Merge, merge? Când ai început să țipi, eu eram la vai. Nu merge. Iarăși e cineva cu cod? Eu nu cred. Hai, frate. Da. Dar trebuie să fie lider party ca să poată să scoată codul. Da, păi Da, cine ia vezi. este? Ia vezi Ștefane, poate ai tu. Băi, păi ies din... Stai așa să dau pe... Dau pe ăsta, pe privat și vă scoateți toți codul și pe urmă dau pe public. Să vă aștept un pic să vă scoateți. Bine, bine, bine. Așa, ia, privat, ies din party. Hai, frate, scoateți-vă codul acum și pe urmă. Deci dați aici unde-i codul, la custom, ștergeți și dați accept și pe urmă iar accept, da? Așa, ca să vă ștergeți codul. Faci promovări pe 5 euro. Dacă vrei tu promovare, îți fac, frate. Hai că intru acum. Sper să vă fi scos ăla. Ce faci, Ștefane? Bine, frate, ia să merge acum. Salut, Sper Ștefan. să meargă. Hai, băieți. Ștefan, vezi că am cumpărat codul. Oh, mulțumesc, frate, ești cel mai forță. Pe forțin. Dacă nu, sparge mai! Tămale, te-am zis. Șarpele! Hare! Care-i codul? Ce faci să te auzi și triplu? Ce faci să te auzi și triplu, Ștefan? Hai că nici nu mă aud de 15 ori. Eco! Hai de capul meu. Echo. Ce faci să te auzi Ce că țipă mai tare! 3-4 ori. Nu e mai stare liniștit. Ștefan, am făcut un centru de antrenament pe Fortnite dacă ai vrea să te antrenezi la AIM. N-am timp, Darius. Pe bune, n-am timp. Chiar n-am timp de antrenat de asta. Eu joc Fortnite așa, de distracție, că n-am timp să mă bag la profesioniști.
Dacă eram miliardar și mă interesa numai chestia asta și aveam timp liber Ștefane, gârlă, dar tu ce job ai? Ștefan, tu ce job ai? sunt electrician. Window ready. Știu? Electrician sunt. Ah, șmecher. Când vii să sapi și groapa aia în pod? Îți pun niște becuri în pod, nebunule. I'm window, dă ready, frate. Windule. Windule! Cu capul de televizor. Hai că-i dăm kick dacă nu dă ready. 3, 2, 1, kick. Hai să-l găsesc. Kick, hai. A dat ready sau nu? Nu. închide pe telefon Windows. Hai, intrați altcineva. Se intre cineva. Scuze, eu n-am prieteni. Gata, intra. Băgați un ready. Câjă pe viață. Să ne bagi, să ne bagi. Hai că... Da bă, băieți, scoateți-vă codul. Să închid ușa. Hai că merge dacă e. Cineva e Buzău aici? Buzău gang aici? Buzău? Cineva are cod. Eram. Băi, scoateți, frate. Hai că merge de data asta dacă e. Ia să vedem. Dacă nu merge... 4 parturi am făcut până acum. Da. Meci până mâine dimineață. Cred că da. Până mâine avem timp. Băi, dacă ies și mă bag la un smite. Am timp, mâine oricum am meci, GG. Nu te las eu, bă. Dacă te bagi la alt joc, nu te las eu. N-ai voie. Deci, Hai, frate. Tu te joci Fortnite. Rupem pe Fortnite, haide. Ai voie, deci. Gata, frate. Nu mă duc la meci, mă stau la Fortnite. Până intrăm într-un meci. Gata, bă. Păi am 16.000 de... Am 16.000 de puncte la arena. Cartof, am 16.000 de puncte la arena. Hai, tăți cu șarpele. Mă antrenez cu buga, mă antrenez cu buga. O mamă. Jucăm duo no fil la trio squad, la trio arena, jucăm duo no fil, eu cu buga. Dacă nu spargem să mă arăt. 17.000 de puncte avem. Șarpili. Hai, frate, deci vreau să văd cine face cel mai multe kill-uri, da? Haide. E pe kill-uri aici. Bine, hai. Gata. Dacă 15 kill-uri fiecare, hai. Hai, fiecare câte 15 kg. Acum vine. Stai să mă duc după prosop, Ștefane, stai că mă duc după prosop. Aaa, dacă e. Băi, mai întreb un chest aici. Poate cineva să se ducă la Kilending și o lazy? Merge cineva în Lucky, mergeți unul în Lucky, băieți, să-l ajutăm și pe el. Eu mă duc după prosop un pic. Mi-l pun la gât. Stefane, echipă respect! Respect, frate! Dar vi-ați luat scutecele pe voi. Na, Normal. Ciorba la sub braț. Pampers cu căcat? Hai, frate! Hai că e cu căcat dacă e! ce pare să mă aud de 3 ori. Respect! Hai, băi, îmi trebuie pistol și SMG. Care are? Da, păi când prinzi la arena Am găsit SMG. Eu sunt la lazy, am găsit și pistol și SMG pentru tine. Stefane, numai ție nu ți-ai Aoleu, donația! Cătălin Diaconu, mulțumesc pentru 1 euro. Hai că mai am o recreație. Hai că mai aveți urec dacă e. Băi, îmi trebuie un pistol și un SMG, trebuie 2 kill-uri cu pistolul. Uite, am un SMG pentru tine. Mersi, frate. Stefane, dacă aș cap de kill-uri, Mersi. Ce... Am găsit sniperul ăla legendar. Mulțumesc, Cătăline, pentru donație, frate. Apreciez. Ce faci, Cătăline? I-am dat la țânțară.
Hai că am găsit și o shotgun până în cur. Hai că... Până în cur, până în găoază! M-a dus să distrug robotul. Bine, frate! Uite, am jucat cu nebunii custom și acum ne facem și noi niște challenge-uri la Team Rumble. Suntem 16 băieți aici. O dăm pe distracție acum, că e Caterinca aici. Suntem morți aici. Facem challenge care face kill-uri mai multe. Hai, frate, 10 cel puțin fiecare, hai, repede. Ca să-i batem repede, băi. E până acum 2-0 la ei, 3-0. Mă uit la tine de pe WC! Zice Costin. Hai că e pe WC dacă e. Ia audă, te rog. Numai eu l-aud întrerup. Bă, știți vecinii aia care dau cu bormașina? Ăla e. Ștefan e mai rău. Ștefan e mai rău. Parcă nimeni n-are așa ceva. Hai că să cacă Costin dacă e. Căcare frumoasă, frate! Poftă bună. Poftă bună la WC-ul acolo. S-a născut în WC-ul. Hai că am găsit pistol și SMG. Ce face un om normal la 2 noapte, la 1 noapte? Vai, mamă, la Care un vrei băiat de infantry? 3 ore. Infantry epic. Cine e lângă mine aici să ia miniurile? Vino cu ace, frate. Hai să ia mini. Am un combat pentru tine. Combale Zici de că jucăm la arena. Veniți să luați 4 miniuri de aici. Cine e? Câșjă pe viață, vino, frate. cine vrea un combat. Hai că nu te-au... N-ai nevoie? Ok. Am văzut că rup la custom. Ce nebune ești! Bravo, frate. M-am găsit shotgun epic. Am găsit roboțel. Băi, dar eu trebuie să mă bat cu ei cu pistolul. Trebuie să fac 2 kill-uri cu SMG-ul și nu cu pistolul. Și damage cu pistolul. Ia. Mamă, cum arăți! Mamă, cum arăți ca o fără barbă! Care e pe primul loc la kill-uri? Cu un kill. Era să zic eu ceva acum, dar mă abțin. Eu n-am vrut cine să aici. Băi. Mamă, cum arăți ca o barbă! Mamă, cum arăți fără barbă, ca o pulă arăți! Hai, dă mă. Hai că nici nu te-am auzit. Nici nu s-a auzit. Ne-a jucat și Fortnite. Hai, că da, Hai că nici s-a auzit pulă de 10 ori. Ai, că family friendly dacă ai Nu înțeleg dacă e una sau... family friendly, da? Nu mai există pe YouTube românesc family friendly. Așa s-a auzit, e ca o pulă, ca o pulă. Eco, eco! Un kill, gata. Aoleu. Băi, trebuie să fac... Aoleu. The fuck, man? Fuck you gonna do? Foaie verde cu cută m-am bășit și o să pot. Dacă se poate spune așa. Da, frate. Ștefan. Nu vă pui Ștefan! Bă, mi-a furat kill-ul Mario King. Ștefan. Da, frate. Ștefan, care face cele mai multe kill-uri, primește mod, nu? Gata, frate. L-am luat pe 1, respect! Mamă, primul kill este! Am 2 kill-uri. Băi, trebuie să fac... Băi, trebuie să fac kill-uri cu SMG-ul. Unde sunt băieți? Am un SMG pentru tine! Cine face mai puține kill-uri, mă să-i curvă. Băi, unde-s băieții ăștia? Trebuie să fac kill-uri. Unde sunt șobolanii? Stați la box, băieții. Copilul șobolan. Da, vă pe cineva. 31, mamă, build-uri. Ia-l. L-a luat, respect! Băi! Robot. Auziți, mai că vrea să doarmă. Cică. Dar cum te cheamă pe tine? David. Deci mama ta, David, a zis că vrea să doarmă? Da. Mama lui David! David este un purcel năzdrăvan, nu se culcă!
Mamaia lui David! Oricum eu nu dorm, deci. Avem și strigă după ajutor. Mamă, cât trebuie aici. E fain că te-am avut și pe băut să datăm și construit eu. Băi, nu găsesc pe niciun inamic să moară. Băi, trebuie să omor doi. Da, parcă eu găsesc. Uite că nu aveți băieți. Acum a intru în rit. A, l-am văzut, Mă gata. duc cu robotul și Ne-am ea. jucat. M-am jucat și Fortnite. Cine vrea să intre în robot să Trece pe rămân să toate. intre. Ca să le iau pe ăsta dacă vrea. Hai că vin și eu la bătaie, vreau și eu. Hai că da, a distrus robotul. Hai că da. Așa, respect. Că nici nu răgăi tot. N-am răgăit, doar un pic. Stefan, Da. Am făcut tot. Băi, trebuie să dau damage, ești nebun. hai că găsesc pleb. Ștefan, știi cum se numește o benzinărie în care intră doar bani? Hai ca materiale dacă e. Hai că am făcut primul kill, este! Primul kill cu SMG-ul, trebuie să mai fac unul. Zi, frate. Primul kill! Ștefan, cum se numește o benzinărie în care intră doar bani? Lasă-mă cu astea, frate, cu... Cine fără kill-ul nu se pierde. Mort. Hai că ești să spui. Mult spre el în loot. Mort. Și ăsta. Dar Ștefan, dar unde ești? Ca să kill-uri băieți. I-am 3. Oh, mi-am făcut challenge-ul, gata! Valeșina. Da, cu pistolul nu știu ce, trebuie să fac kill cu pistolul? Sharpily, hai că dacă e! Asta că... E cineva cu un kill? Acum și eu să-și construiesc. Ia, I-am dat 24! n-a boșin. Ce bani sunt mod Are triplu? cineva un kill? N-am eu 4. Mort. Are cineva un kill? Da? Oh, nici n-am făcut kill cu pistolul! Nu dai! Respect! Let's go! Mai întrebăm un kill cu pistolul, haide! Haide dacă e! Ștefan vin la... Băgați live-ul ăla în 20 septembrie. pionezi. Ăla e, gata, mi-am făcut! Îi batem cu pistolul, mă cac pe ei! Hai că dăm acum pe... O dăm cu arma acum, fii. Vrei shotgun asta? Ia, build the Nu, mă, că unul și pe mai era. Ia. Avengers! Assemble! Mamă, e tryhard! Nici nu-l bat cu pistolul, ia. Se pare îmi place cum să luat cum să Haide! luat cum să luat. Băi, trebuie să schimb armele, gata, mi-am făcut challenge, trebuie să schimb. Vreau și un shotgun. Îmi trebuie să iau un pistol acum, un shotgun. Hai cu shotgunescu dacă e. Te-ai jucat. Am avut challenge, 2 kill cu pistolul, 2 cu SMG-ul și le-am făcut. Nu, dar unde e mă playerul ăsta? Hai, jos. Am mărit. Vreți să vă un microfon? Materiale. Hai că dacă e... Nu uite microfonul, mă cheamă David. N-ai tupeu. Dacă să fie microfon e cel mai șmecher. Ia uite-l frate în copac, băi șobolane. Ia uite, one shot e cu pistolul, băi șobolane. Șorlobane. Ștefane, mag. Dacă îmi vine Pe zonă, direct. Hai că am făcut. Ba da, îmi vine. Bă, da, n-am mai este și ăsta, bă. Haide că da. Hai că da, da. Doamne. Ce playeri, dude. Blochează airdrop-ul. I-am dat 83, i-am dat 83, joc ăsta-i 3. Ia uite-l, ia uite-l. Am înțeles că sunt playeri ca header. Am 5. Hai băieții, hai cu kill-urile.
Hai cu killer-ul. Cine are cele mai multe? Cine are cele mai multe? multe? Am 13, am 13, am 13. Eu am 3 killer. Eu am 20 la noi sau? 14 kg. 14 și 1. Sănătate, frate. Mersi. Da, parcă are spate mică. I-a dat snipe! E nebună de pe toate. O să facem o... Mamă, ce avem sandwich aici, frate, ești prost. Băi, prea easy, băi. Prea easy. Prea easy. Nu, dai cu vikingii, ți-o iei cap în gură. Nu, dai. Are! Mamă, frate. Hai că mi-a făcut challenge-ul. 2 dintre ele. Hai că o să ies din party, să mai intre și alții. Dacă vreți să mai intrați. Unde-i barba? Am dat-o jos pentru că îmi trebuia la job să intru fără barba. Ia Hai că am avut release de kill. mulțumesc băieții, hai că v-ați rupt frumos. I-am rupt pe ăștia. 5 am avut eu. Mi-am rupt pe genunchi. Mamă, cât Hai că ies din party și intru din nou. Hai că nici nu ne-au rupt. Hai băieții, hai să vedem, stai să vedem ce challenge-uri mai am. Deci aici am Spray Trucks, Cars Trucks, asta easy. Billboards, Damage open with minigun, mamă, asta e easy peasy. Trebuie să luăm minigunul, așa. Și aici Ammo box, asta o să dau. Deci tilted sau junk, cutii de gulanți. Și minigun, îmi trebuie un minigun și tilted și junk boxuri. Hai că-i pe public, băieți, intrați. Hai băieți. Hai băieți. Îmi trebuie niște ammo boxuri, băieți. Băi, cine îmi găsește și mine, păstrați-mi și mine un minigun, vă rog. Alex. Că am văzut că e mai rar, îmi trebuie un minigun. Hai, dați ready, băieți, ia să dau. Mă jucăm așa. Rafa Bratu, ce faci, Rafa? Salut. Fresh, salut. HSHSD. Salut, frate. Bă, mi-mi spune ceva în Alex. Păstrați-mi un minigun, vă rog frumos. Dați ready, băieți. Băi, care cu câinile? Al meu, mă, latră canal. Câinile, Am nu! văzut pe cineva. Călare pe el. Că nu pot să dau ready. Alina Andriuca, dă-mi friend request și poți să intri și tu. Dacă prinzi loc. O dai cu G7 cătă, dă ready. Și TV Vicky Robi. Ștefan, cu codul tău acum. Forță, frate, forțichi. Că țin pentru Battle Pass. Hai, frate. Idami, forță, frate. Cu plăcere, fratele meu. Mulțumesc pentru prezență. Am văzut. Vii mereu. Uite, el e următorul pe listă la moderatorii, Idami, că e prezent mereu. Mă suna Băruțu. Darky, ce faci? Si, frate. Hai să dăm un raid la Marian. Bă, Ștefan. Las că o să mergem toți la aia după ce terminăm live-ul. Nu dau raid-uri lui, mergem toți la el. Până la cât live-ul? Mai stau, vreau să fac challenge-urile astea. Îl mai ținem până... A, iar e cineva cu... Cine are cod? Intrați din nou. Haide, hai că am avut 100 pe custom, băieți. Alex Ro. Au fost 100 pe live. Acum e Caterinca e. Salut, frate. Dați ready, repede. Repede. Am dat. Haide. Alex. Sper să nu mai fie cineva cu cod. E cineva cu cod, da, nu merge. Eu n-am cod. Băi, Ștefan. Zi.
Faci în game-uri? Sau ai făcut vreodată în Am făcut custom mai devreme, de la 9 la 12. Bă, Bogdi. Ia uite, a dormit iar Alex pe live. Unii bagă repede partea 5 pe Alex. Am băgat. Trebuia să bag asta pe pachet. Hai că merge, hai că merge dacă e... Hai că n-am nici voie să spun. Băi, păstrați-mi un minigun, vă rog frumos. Bine. Vreau un minigun. Îmi trebuie la challenge. Minigunul pe forț! Am prins, ce n-ai zis? Păi nu, acum am trebuit, nu mi-a trebuit până acum. Acum? Meciul ăsta. Cred că îți pică... Meciul ăsta, frate! Alrighty, booty. Mamă, care fluieră urechile? Îi fluieră urechile. Dar pe mine m-au auzit de 5 ori. Da, frate, te auzim. Hai să ne pișăm pe copii. Junk și tilted. Dacă nu câștigăm acum, jur că Mă o duc să în arunc junk. asta. De fapt pe său, de fapt, m-arunc pe său. Mi-arunc ureche după cur. Mă arunc după ureche. Hai că da. Eu mă duc Jump Jackson. Ok, dinamic ro. Mișto jocul, Brawlhalla. Forțiki. Dinamic ro pe forțini, nu o dai? Nu o dai cu el, frate? Dobzanu, ce faci, frate? Salut! Da, frate, e pe forțiki. Hai, frate, faci noi challenge-urile alea, să moară Town City. Am jucat niște castă până acum, Dobzane, și acum o dăm pe Caterinca, să-mi fac și eu challenge-urile. Am fost pe tryhard până la ora 12 pe challenge-uri, acum o dăm pe Cileanu. Am făcut primul kill, Pocilian. Nu dai pe Cileanu, frate. Șarpilihare! Așa, Bă, Alex. Da. Eu am băgat pisi. Nu mai țin cu urechile. Bă, Alex, stai aici, în Megamall. Așa, frate. Minigun, cine găsește, păstrați-mi și mie. Dați live-ul mai încet care e pe live. Dați dracu live-ul ăla mai încet! Hai că peste câteva minute și sărit. Băi, un big aici, care nevoie? Acum m-am și jucat. O dracu cu live-urile alea! Ce mă, să faci live? Ia uite, de două ori. Ia uite-l. Bă, dar nu pică și nu... Deci numai tactica lor am găsit. Băi, eu mai am nevoie de niște cutii. Ok. Cum să nu? Hai cu cutiile alea, cu gloanțele. Cu din alea. Dar voi vedeți că acum putem da search la orice. Hai că am înțeles odată. Hai că am înțeles dacă aici ai vrut să zici. 267 euro. De la cutii sau la canapia. E un bag. Hai că 300 de like-uri. Poți Dacă vrem să nu merge. Nu să mă E un bug. Dacă se pune shotgun-ul ăsta tactical, nu spune. Bagă.
Nu m-am ready place. Băi, eu mai fi vreo cutie pe aici? De ammo box pe aici? Nu, în gen, nu, este rar, gen, studie, dar trebuie să se scoată. Locul la colocați în Să zicem că sunt într-o mină. Au de cineva? Băi, mi se pare că mai e una afară, dacă nu mă înșel. Nu mai e niciuna. Că pe live nu văd niciuna. Era una aici. Acum nu găsesc minigun, dar atunci când mă joc meciuri normale, direct minigun plus minigun. Hai că am înțeles. Mamă de da, hai cu airdrop-urile alea cu mine. Hai că nu vine sirop. Mai e, frate, vreo cutie pe aici? Roboata. Nu cred că o să mai... 20, 40. Hai, te-ai căcat pe tine dacă e! Care se scrie în spate? Hai că da. Hai te rog cu minigun. Am găsit combat. Minigun. Zic că e minigun. Eu. Vreau și o cum. Vezi că dai cu strop dracu. Da, hai că e minigun dacă... Hai că nici n-ai stropit pe tastatură. Doar un pic. Poate airdrop-ul ăla meu. Asta e, uite-o. A, 3. Bă, dar care să distruge? Asta nici nu-i prost. Ia-te pe ăsta. Ce faci, bă? Ce? Hai că da. Nu mai am materiale. Ala e. Hai că unul se cacă pe el. Hai. Am și de gât. Mamă. Doamne, ce copii. Porcii. Am fost împișat. Hai cu porcii. Ce-a aruncat așa? Băi, unde-i, frate, ammo box? Ce-era să mă omor. Nu cred că mă sunt. Am găsit la ammo box-uri, dar în lazy la gond. Ia unde plec. Nu de plec. Hai bă, uite cu tine. Îți trebuie cozy campfire. Bă, Așa. Joacă 1v1 cu Koji de distanță, iar eu cu Petra de apropiere. Păi sunt șobolan, frate, așa fac ăștia. bă, dar ce fură ăla toate kill-urile măcați, bre. Hai că mor. Cine vrea o placă. Hai că te știi jucat. Aoleu. Ia mă, luat unul robotul. Mama de dau ăștia. Uite, trage sau Șarpele mă duc să robotul. Mă duc aia de... Wow, oleu. Hit. Mamă. Bă, da, minigun, nu știu. Mă lasă-mă să... Ia-te. Aoleu. Dați robot. Mamă, unul l-am lăsat atât de low. În spate, Rozița. O să mai cadă-l. Hai că-i face. Hai pe tryhard. Cine face cele mai multe kill-uri? Hai, băi, ții pe kill-uri. Bă, da, e drupă. Da, stel distra copilul. E copil legendar. Iau. Ia, te rog să nu te uiți. Mulțumesc. Respect! L-am luat. Am 3 IQ. Minus. Hai, facem și noi ăsta. Doamne, l-a omorât. Bă, da... Amor, mă. A, 31. L-a omorât. Ce bătaie aici, frate. Unde?
Oricum ai dat. Bă, Îți frate și văd din spate. Ștefan! Fix lângă tine. Respect! Ala e. Dai și mă din spate. Bă, și n-am nici materiale, dude. Am, bă, materiale, bă. Bă, ce să faci? Minigun aici, Ștefan. Am scapă de M-a omorât copilul. Ok. Și l-am omorât și pe Ștefan. Salut Ștefan, pot să joc și eu? Da, frate. Haide, grupurile, mă. Pot să invit și niște prieteni? Păi eu Dacă au loc, Nu mai intră. Sunt Ștefan, doi. vină să-ți dăm minigun. nu știu dacă mai e loc, nu mai e loc. O să ies, Nu mai e loc. o să ies din party și încercați să intrați toți, da? Adică resetez party cum ar veni. O dracu de tryharder, ce... YouTube mai faci? Că nici nu mai m-am uitat prea mult pe YouTube. Da, frate. Aim assist. Suntem pe forținii. Sunt la controlul pe el. Am făcut custom, în fiecare zi custom de la 21. Cu abonați. Ah, ok. Am avut 100 pe live cu nebunii. Live sau ce? Ce este? Live? 3 sau- kill-uri, respect! Da, live. Ah, M-a ok. omorât. Legendar. Acum o să ies Bă, un deci, pic. minigun. Oricum o să mai intru și eu la tine, dar tu nu m-ai data viitoare. Da, frate. Mersi, salut. Salut, frate. Mi-a dat 100, nu cred. Minigun, bă. Cu minigun, Mamă, ce amuzant ești. sunt singurele 3 airdropuri, bă. Din asta măcar. Bă, din asta. Tony XD mai brudă. Ștefan, uite. Forțichi. Hai băieți, hai că am 7 kg, haide, haide. Chiar cu minigun. 7 kg. 7 kg. A, bă, dar toată lumea... O, minigun, am uitat, frate. Băi, trebuie să dau 500 de damage cu minigunul. Nu-i mai omorât să dau și eu. Am uitat, frate, de minigun. Mulțumesc pentru minigun. Unde-s ăștia? Bă, transpiratul ăsta numai pe mine vine. Am gloanțe, am gloanțe. Da. Mai ai challenge. Hai, duceți-vă. Haide. Dar l-ai făcut? De cu minigun, Ștefan. Mi-a dat one shot cu tactica lui. Hai, du-te spumele mării de tryharder. Titule. Băi, fii atent că n-am timp să dau cu minigunul. Nu-i mai omorât, să dăm și noi cu minigun. Hai că am câștigat meciul ăsta. Hai că am dat și eu 9 structuri? Poți să dau și în structuri? Ah, pot să dau și în structuri. L-am luat. Trebuie să dau în structuri. Trebuie să dai în structuri, trebuie să spargi construcțiile adversarilor. Da, fix minigun. Vezi că putea până aici, bă. Eu, a venit copilul cu mine. Dau un scop. Dau curul în gură. Să-mi facă kill-uri. În ce trebuie să trag, frate? Digimon. Hai, am făcut win dacă e 8 kg. Stefano a avut 8 kg. 8 kg, frate, și eu tot 8. Am avut 9. Bravo, frate. 10 kg. 10 kg. 9 kg-uri. Că pe kg. Am 9 kg-uri. Am 10. Am pornit live-ul, nu știu. S-a fi întrerupt un pic și s-a pornit din nou, nu știu. Ia să vedem ce am aici. Ammo box. Tilted junk. Și mai am damage cu minigun. Opponents. Am înțeles. Are dacă e... Hai să ieșim să mai intre... Poate intră alții. Ia să vedem. Hai, intrați băieți. 9 kg. Hai repede băieții, v-am dat accept, haide, intrați.
Salut! Salut, frate. O, sper să intri, Alex. Yes. Ca de Ia obicei. să dăm. Ce să fac? Aoleu, iară nu a intrat, Alex. Spray cars. Ce jucăm ca de obicei? A intrat Simi. Băi, asta care e? Visit graffiti covered billboards in single match. Cine o știe pe asta? Visit graffiti. Să vizitezi graffiti covered billboards in a single match. Două. Grafituri pe mapă, gen... Da, știu două unde sunt. Am dat assist la ea dacă e cineva care știe. Dați ready, băieți. Nu prea mai ia somnul. Am reintrat și ești telefon, nu prea mai ia somnul. Mai stau și eu până se duce bateria. Nu e posibil. Forței Dami. Davi luptătorul, bagă un ready. Lupor... Nu știu cum e. Sala. Al dracu somn. Eu n-o să mă culc. Davide. Nu găsesc nimic. Haide, băieții. Ce faceți, fate? Cap în gură la somn. Să mergi lângă reboot la Shifty și la panoul ăla de lângă pod. Acolo este Lord Jetix? Ăsta te întrebe mie? Dați ready, băieți. Ia să... Toată lumea, da. Și-a luat fițe somnul. Sau șobolan somnul ăsta. Mulțumesc, Lord. Mulțumesc, Ghidami. Da, frate. Sunt ele două, GG. Aha. Da. Am dat assist dacă îi trece cineva pe acolo. Unul pe lângă fețele. Cine știe unde sunt, mergeți și voi, am assist. Știe unde. Unul să se ducă în shift și celălalt la pod acolo. Iau ce dinamică. Am câștigat și în sfârșit și un meci și adversarul nu era AFK. Băi, dă live-ul mai încet, frate, că dă mut la live. Că ne auzim de două ori. Are volumul... 4 ori. Chat mare. Am înțeles. Hai că ne auzim de două ori dacă e! Dacă e! Eu sunt triplu. Triplu! Ne auzim de 4 ori. Băi, vreau un minigun, băieți. Dacă îmi găsiți un minigun. Singur mod de la ora asta, forțire! Să se ducă unul aici. Hai că da. Vezi că ți-am dat bine dacă e? Un minigun să-mi păstrați, vă rog frumos. Și mă anunțați. Ai, frate. Copii legendari. Trebuie să dau damage în inamici 500. Îi dă party assist. Am dat vreo 150. Da, am avut minigunul pe final. Băi, și eu mă încurc când mă aud de două ori. Ala-i, frate. Ai dat party assist la ceva? Hai că ne auzim dublu dacă e. Unul de pe control are volum mai mare. Ion... Ia uzi. Ia uzi, e pe... Zici că e manelar. Hai cu manelele. Solo! Mulțumesc că ai vizitat locul acolo la Billboard. Mai trebuie unul. Unde-i celălalt? Acum mă duc și la celălalt. Mulțumesc frumos, apreciez că te-ai dus pentru mine până acolo. Forță, frate. Bo, player. Am două snipere. Pro player, by the way. Mamă, bă, cine a dat? Sniper în cap. Are.
Oi, zi-mă, Prado. Îți doi la mine, respect. Ala-i, frate. Și mă omorât. Și dansează pe mine. Firarier al dracu! Salut, Ștefan! Salut, frate! Cine nu are Mulțumesc frumos pentru graffiti billboard. Apreciez, fratele meu. Cu plăcere. Ești o forță a naturii. Să moară tanțetii. Normal. Păi da, să știe. Să știe! Ștefan! Da. Le-am dat mult la toți. Zi, frate. Salut! Salut. Băi, am nevoie de un minigun, ați găsit? Poți să joc? Da, frate, poți să joci, bineînțeles. Apare nu intră. Da, că suntem pe Team Rumble. That's what she said. Am dat și promise. Dar ce jucați 1v1? Nu, Team Rumble jucăm. Da, pe Team Rumble. That's what he said. Credeam că jucați creativ. Am jucat custom mai devreme, dar acum jucăm Team Rumble. Ca să facem challenge-urile. Am jucat Și jucați mai jucați custom? mâine de la ora 21. Ștefan. Ok, let's go. Cine nu are Ștefan Mag IT pe supporter creator, nu-i tryhard. Ia-o, frate. Ce tot? Băgați și voi cod creator support. Ștefan Remag YT. L-am băgat, respect. Ola, e! Mi-am cumpărat flosul cu codul tău. Mulțumesc frumos. Forțichi. Mi-a rupt urechea. Adevărat dacă e, adevărat! Forță! Eu m-am uitat. Șarpiri! Băi, Ștefan, m-am uitat pe Marian în loc de tine. Că l-a mers la pescuit. Băi, caut și eu, trebuie să găsesc un minigun pe aici. Am eu. Ai tu? Forțichi. Am găsit un minigun. Unde ești? Ai forță, Lutu. Eu sunt în Mega Mall. Îl ai forțini. Dacă aveai și tu un combat, îi rupai pe toți. Mega Mall. Eu uite, au 8 kill-uri peste noi. Ce șobolani! Stai să vezi ce și ia șobolanii. Șobonali, copii. Șobolani. Nu sunt șobolani, sunt șoboscârțani. Sunt șoboscârțani. Copii legendari. Copii legendari. Ia mi-ai inventat-o pe asta. Băi, e bună asta. M-am abonat, am pus Copii și legendari, auzi. clopoțelul. Foarte tare. Bă, Ștefan, mie episodul... Când avea 54 de... Oh, mersi, frate. Uite ia asta dacă ai nevoie. Bă, Ștefan, mie îmi place cel mai mult ăla... Ia, vrei rachete? Stai așa. Uite. Marian, Ștefan... Am zis rocket launcher. Ai 6. Ia uite, frate, câte gloanțe am la minigun. Satana! 6. Vine Satana după tine. Numărul dracilor. Ștefan, Zi. mie îmi place vlogul ăla care te-ai jucat în Cireș. E forțichi. Păi o să mai facem. Eu sunt în Germania. Dacă nu mor pe casă. Sau cu torturi. Ștefan. Da, cu torturi, deci a făcut sabie. Da, zi, frate. Hai că e... în Germania. Bă, Marian, în gândul tău, am minigun, hai am că e minigun. martie dacă e. Păi dai cu două Nu deodată. sunt în Germania. Dau cu două? Da, frate, bagă încoace. Unde ești? Sunt aici la unde e drop ăsta, uite aici. Am pus pe hartă. Nu știu dacă vezi, vezi? Forță cu... Altor la Mega Mall. Lângă lavă, în dreapta. Bă, dar Ștefan, de ce ți-ai tuns barba că stătea bine? Pentru că a trebuit să mă angajez. Nu mai e viking. E junior viking. Sunt ca Aivar. Junior viking. Sunt ca Aivar, ai văzut că nici Aivar n-are barbă. Hai, frate. E copil Nu știu legendar. cine e Aivar, nu mă uit la viking. Sunt copil legendar Mi-am acum. luat trepul ăsta. Mă, de nu te urcă care sparge țicla. Sparge țigla după casă, să știe. Gata, am văzut. chestia aia cu 5 minute de la
de la acele fructe, chiar e adevărat? Pentru acele papile sau ce cum ai zis tu? Peptide, este adevărat, da. Peptile, așa. Peptide, țin 5 minute după ce ai cules fructul respectiv. Mau, 11 kg aia, păi sunteți morțania. Ștefan, ți-ți place robotul? Hai că nici n-am două de-astea legendare. Hai că nu, ia străi, ascultă-mă, ia străi. De unde? Păi mai era unul. Trebuie să dai de Las că vreau să am și o armă. Stai așa. Păi ia-ți tactical-ul ca să fie mai, că dacă ești... Nu, că mă bat cu ea așa. Mamă, ce damage am dat la cu. Dar vreau să-i găsesc, trebuie să... Haide! Haide, dacă e... Șarpele! Șarpele! Haide! Ciarpili! Dar de întrebare, tu ce telefon ai? De întrebare. Am un sunt curios. P9 Plus. Huawei P9 Plus. Iau un Huawei pe 20. Am avut din ăla, e fain rău. Da, e ca un Samsung S7 Edge. Ca și calitate. Da, e foarte albastru, gen Ce telefon? Blue mare ceva gen. Am un Huawei P9 Plus și este la fel ca ăsta, Samsung S7 Edge. Ai telefonul la fel ca al meu. Da, am văzut și eu Forță, și forță. posa mea seamănă așa cu un... Băi, dar nu văd iPhone, dinamici. așa. Inamici, unde sunt? Aici pe la Eu sunt la Dase și vă multe. Mamă, nici nu l-am luat de aici, ești nebun de la distanța asta. Mă, ce kill ai dat! Respect. De la distanța asta, Minigun ești de la nebun. 90 de metri. Oricum, eu mă uit pe live, că altfel... Hai că i-am dat-o și lui ăsta, haide! Ce quick scope i-am dat? I-am dat Haide, dacă e. Mamă, ești... Sunt Rambo! Angajați-l pe Ștefan la minigun că vă face pe toate. Ia uite, din copac îl iau, ia uite. Stai frate, nu construi că e în copac. Nu construi că e în copac. Ia uite-l, e... Ia, pur și simplu cu minigun. Cu minigun-ul. Rupe-l. Dacă nu sunt Rambo, ești nebun. Rupe geaca. Mai trebuie Mamă, gloanțe. 2 minigun-uri, forță! Am 400 de gloanțe. Morțania. Eu am Ia uite, 1000. 2000 de... Mamă, gata, am făcut... Dați toate gloanțele de SMG. Dați toate gloanțele de SMG, ascultați-mă. Hai că am o să 3000 fie- damage aproape. Toți după el. Ia uite. Faceți body block! Haide! Stai că-ți dă, Ștefan îți dă ca să ai mai multe, ascultă-mă. Aruncă-te în față! Facem zidul chinezesc în Fortnite. Ăla e! Să mor. Unde-s frate inamici? Hai să-i spargem. Hai. Eu perdo ameditul. Și casetori, rampa și peretele și așa l-am ca lui Cosma. Ia uite cum îi le dau din aer, ești nebun? Nu mai pune zid în față, dă-te! Forțania, flosul cu... Dar e tare că e tare că acum ești pe Joy, Ia stai. scuze. Ia stai, ia stai. Hai frate că stai aici. Cine sună pe... Ce? Bă, dar voi v-ați trezit vreodată de la RoAlert? Eu da. Băi, ce porcărie aia, frate, te sperii, ai văzut? Eu am iPhone de nu știu ce înseamnă. De fapt știu, dar eu m-am speriat de la Da, deci când eu m-am trezit pe la 5 noapte de la el. Dar ce cu chestia asta? Ce se întâmplă? RoAlert-ul e când e o problemă. Când e război, să alerteze oamenii. Au făcut un test și Mamă, ce face genarea din Afganistan? Pune zi în față că el e legendar. Bă, dar Ștefan, dar de ce nu spui trepul pe 1, că e mai ușor? Nici nu l-am leșinat, haide frate! Așa, mă, ce ai dat-o? Dar copilul ăsta n-are ceva cu viața lui, trebuie să-mi pune. Acum mă uit pe live, înțelegi, și da, e delay. Poate, frate! Haide frate, băi! Hai cu minigun-ul. Haide dacă e! Forță, haide! Dă-mi și un minigun, hai, că mai întrebe un pic. Bă, Ștefan, care era aia cu câinii ulu sau ceva? Câini ulu? Câinii ulu, așa. Nici un merge nimic, că i-am dat snap-ul ăla care trăgea după tine. Băi, gloanțe de mini, de SMG mai aveți? Da, eu am. Mă, dar VSS-ul ăsta, dacă nu știți să joci cu el, e pârnaie. A, te văd. Ia, vine aici. Sunt asta, calanda. Așa, Ștefan? Mersi frate. O, forțichi. Hai să-i căutăm, unde sunt? Păi ei, frate, ei! Bă, așa, forțichi, nenea. Îi rupem!
Îi rupem. De nu faceți 30 de kg sau nu? Băi, nu prea bat până acolo. Mă duc peste Mi-am el. trimis o poză cu Wild Milk Floss. Mulțumesc frumos. Cu plăcere. Da, asta e maximul tău de FPS-uri, Ștefan? Vezi că e aici. Bravo. Holy shit, man. Da, acum când și-a tuns Marian barba, știi cum arată ca antrenorul meu de la fotbal. Pe de rămân poate, dai că nu. E forțichi. Așa le dai. Bă, dă-te. Default-ule. Dă-te. Umară, filo, așa. Faci și creativ? Nu joc creativ, joc doar... Păcat. Da, mă, joc și save the Pe launchpad! Joc save the orb? Ștefan nici nu ascultă. Pe launchpad. Pe launchpad, respect. Dacă joacă Forțichi. creativ aiurea, că e de păceală și pe... Da, și dacă se enervează, gata. Bă, da, nu știu dacă mai știi, Ștefan, eu sunt cel care ți-a picat netul atunci în Shifty. Dacă mai știi tu. Stefan, eu nu știu dacă mai știi tu, dar pe mine mai salutat. Hai că am făcut challenge-ul, ăla e! Forță! Forță, hai că am 7 kill-uri cu minigunul, haide băieți. După aia dai squad-uri? Unde ești? Nu mai dau. Da, frate. Păi dai numai Team Rumble? Te văd. Pentru challenge-uri. La ce oră țineți live-ul? Până la 2-3. Ai glanțe aici, amici. Da, bine, oricum e bine că e vara, înțelegi? Eu vara nu dorm, nu am somn. Nu am somn. Șobolanii nu dorm. Șobolanii, da, dorm, ia. Bă, dar mie nu-mi place nou sweat, mai bine e flosul. Rip David. Uite aici am scot acum. Eu vara nu dorm. E penibil. În Fortnite eu mor. Hai că nu dai cu Fortnite-ul. Hai că o dau dacă e. Ștefan. Da, Fortnite-ul te face foarte mult să te enervezi. I-am dat un scop, i-am dat un scop. O luat cu pixul. L-am luat cu pixul. Mai e unul de pe telefon din Season 2. Ștefan. Don't talk to me. Ala e, hai băieții. Ștefan. Haide, pot să joc și eu? Pickaxe, și-a fost și ultimul kill. Da, frate. Stai să... Cu pickaxe-ul ai nevoie de kill? Cu pickaxe? Eu n-am nevoie pentru că n-am Battle Pass. Eu n-am bani de Battle Pass. E scump. Nici eu. Suntem săraci. Spune că tot îți iei tot pixel normal, gen ca și cum ai fi într-un mai normal. Sunt sărac, n-am bani. Alpeș, Robert, e pe... Băi, am jucat custom mai devreme până la 12, de la 9 la 12 am jucat custom, acum ne distrăm să facem challenge-urile. Nu mai suntem pe tryhard la ora asta. Pe felie, câine, Fără tryhard la ora asta. Cu forță, cu... Forță, ia si. Mă, păi jucăm numai tryhard, jucăm numai tryhard. Eliminate, opponent, SMG. Salut, frate. Tilted Technic. Păi care-i? Tilted Technic Outfit, care-i? Ăsta cu spray-ul? Ștefan, dar tu am uitat ce server de Discord ai? E în descriere. Ok, că vreau să vorbim ceva în privat. Lasă mesaj acolo. Dar mai bine îmi scrii pe Instagram, nebunule, că pe Discord nu prea intru. Ok. Scrie pe Instagram, da? Că acolo mă uit. Unde e asta? Dar la ce challenge-uri te uiți? Trebuie să o fac cu nebuna asta ceva. Da, bă, place să vă trăzniți. Trebuie să elimin oponenți în Tilted cu ăsta. Da, frate! Haide! Știi cine sunt eu? Băi, e unul din Season 1, e unul din Season 1. Băi, trebuie să omoră de 5 oameni în Tilted. Mergeți și voi cu mine în Tilted. Copilul legendar. Copii legendar, da. Uite că fac living large. Care ești, frate? Nu cred că sunt cu tine, Ștefan. Da, care ești? Fac living large. Cum? Cum ești? Cine ești? Uite, link-ul cu living large. N-are nimic, frate. Mă mai știi Listrec. Băiatul de făceam noi timieri, băiatul de ai zis tu că nu faci timp, era prietenul meu. Am înțeles.
Să mama, ce vezi că ți-am dat de pe 6 conturi like la... Bă, Ștefan, mai știi atunci când erai cu Odai Cronos și Darius Live când ți-a picat contul? Șarpili! I-am rupt, mi s-a ridicat ciocanul. Băi, vreau să... Îmi trebuie 5... Băieți, îmi trebuie 5 kill-uri în Tilted Town. Hai să și noi să facem kill-uri în Tilted. Păi haide, gata, îi rupem. Gata, îmi dau și o party asist, am dat și o party asist, am nevoie de... Eu cred că numai noi suntem în Tilted. Dați ready. Păi numai noi suntem în... Eu dau ready, dar... Hai băieții, haide dacă e. Da, hai că ne-am și jucat. Haide, hai să începem. Ștefan, vrei să stricăm deodată șarpili? Hai frate, toți ia. Da. Ia de 1, 2, 3. 1 și... Șarpili! Hai că... Ce râde Ștefan acolo, Măglanu? Nici Ce râde Măglanu? Haide dacă e! Te plătesc până mami. Deci toată lumea în Tilted, băieți? Mergem peste inamic? Da, mă, gata. Sper să fie Tilted la ei acasă, ca să mergem peste ei. Dacă era de dimineață... Eu mă duc până în Shifty ca să iau arme. Băi, la noi Tilted, nu-i la ei. Fuck. Ce șobola! Șarpii! Că nu putem să construim, frate. Ștefan, am o întrebare, tu ai 2 copii? Da, frate, de 14 și de 11 ani, Bogdan și Andrei. Și fac 2 karate. Da, frate, și eu fac karate cu ei. Merg și eu la karate cu ei. Ia de faci jiu-jitsu. Jiu-jitsu! Picioare în gură, capete, cap în gură. L-am făcut kung fu. Veniți mai întâi în Shifty să faceți kill-uri ca să se ducă mai mulți în Tilted. 3000 de kill-uri fac acum, mă. Hai să facem un... Adică pentru Ștefan, nu stai. Sper să fie zona, dacă e zona. E zona pe Tilted, gata, frate. Gata, este! Băi, ce tare! Hai că e zona pe Tilted dacă e. Te-am distrus, frate. Îi rupem. Ropere. Jumătate și gloanțe am nevoie și gata. Hai că am dat party assist. Cât am? Acum, 3.000 de ani. 23 ani, da. Da? Da, frate. Uite, frate, eu citesc gândurile. Ne-am și jucat Sunt... Acum fac 3000 de kill-uri. Hai dacă e. Șarpili. Vrei un double barrel? Ce inamic la noi, inamic! Am făcut un kill, Ștefan, am făcut un kill! Demonetizarea... Șarpili. Deșteptarea... Fică-ți soldat, hai mai repede! Ia să de lângă tine. Hai că s-a făcut kill-uri. Ia făcut kill-uri, Ștefan! Mulțumesc frumos, hai cu kill-urile. Dar vreau și eu kill. Eu am nevoie să deschid... ammo box-uri. Băi, shotgun-ul ăsta, știi de când l-am mai văzut? De când am mai văzut shotgun-ul ăsta? Băi! Pe bune, a băgat shotgun-ul ăsta din nou? Double barrel-ul din sezonul Da, double barrel-ul, da, a fost... E numai aici? E numai în Tilted? Da, numai în Tilted. E și infantry gri, e și hunting. Că mai obsedat. Haide, gata, dar stați! Stai că nu pot să sparg. Am uitat. Eu dădeam să sparg. Tu ești ăsta, eu sunt Lynx-ul. Tu ești ăsta care face take de el? Mining away, ți se mai zice. Ștefan, hai, frate! Cu ce să fac? Live-uri? Pe Streamcraft. Ștefan, ai full nu, pe Streamcraft nu. Am full shield, da. Dar mai faci pe Twitch și live-uri? Mai faci pe Twitch? Nu, doar aici. M-a omorât în Tilted. Dar de ce te-ai lăsat de YouTube atunci pe Twitch? Că aveai comunitate. Hai, frate! Dar 3-4... Poate de ce s-a lăsat de Twitch, că de YouTube pe Twitch n-are cum să se lase. Hai, frate, concentrați-vă, care face mai multe kill-uri. Ba da, s-a lăsat în timp de YouTube. S-a părut că cineva și-a luat. Păi ei, nu-i lăsați să respire. Doresc foarte...
Mama, aș vrea să-mi doneze cineva win. Nu-i lăsa să respire. Îmi place prea mult. Nu. Eu vreau... N-are cu mine să-mi doneze win plus. Hai că am făcut kill-urile, gata. Da, Ștefan, poți mie să-mi donezi un skin de 800? Eu vreau dar win plus, mi-am dorit de când a apărut. Adică de azi. Exact. Înțelează. Ce mult timp. Băi, îmi trebuie un are ceva. Încă un kill am mai făcut. A făcut 3 Am un are pentru tine, Ștefan. Da. Haide! Eu nu am făcut noroc, am dus numai Ștefan. Un SMG cu scop aveți? Să dăm autodistrez la robot. N-am. Nu, am găsit are, Ștefan. să mor de nu... Uite așa pun greplerul pe aici. 4 kill am făcut lui Ștefan. 4 kill-uri am făcut lui Ștefan. Da, am toate kill-urile, gata. Îmi trebuie decât un are. Un are îmi trebuie. Am eu un are. Aici, Ștefan. Vreau și în spate. Ștefan. Oh, mersi, stai. Mersi, frate. Stai, băiatul cu robotul, dă-te puțin jos, te rog. Și un are cu scop mi-ar trebui. Un băiat cu robotul să se dea puțin jos. Băi, eu cred că ăștia nu stă aici. Eu cred că ăștia nu stă aici. Hai să mergem de aici, că nu se poate construi, de-aia nu stă aici. Ștefane, dacă te ajut să faci dacă te ajut să faci umbrela din sezonul 10, îmi dai și mie gift cu plus. Păi, Ștefan, mai facem aia nu, că după aia îi fac promovare la cineva, nu, că nu vreau. Copii legendari, haide, dacă e. Copii legendari mă spamează. Da, eu vreau copilul legendar mă spamează. Opa, hai că trage cineva după noi dacă e. Nebunie! Nebunia lui Salam! Chiar dacă mai e. Umele și A, de ce l-ai omorât, frate? situații din care... Wow! Am supply drop la mine. What the fuck? Nu o dai cu shotgun-ul ăsta. Și-o iei cap în gură, ți-i direct. Mamă, Ruben! Nu e acolo la... Care nu știu să fac cu beatul și trebuie să-mi iei... Bă, dar eu vreau și kill-uri, de unde aveți? Șarpele! Dar glanțe de shotgun aveți? Am eu 34, am eu 34. Am eu 40 de kill-uri! 40 de kg, dacă e. Am găsit combat, vrei? Chile! Vrei combat? Băi, unde sunt joc? Ia uite unde, ia uite, uite. Ștefan! Dacă mă pun eu pe îndrășare, iau 80 ușor. Ia uite ce stă la acolo la înălțime. Mamă, vreau foarte mult! Wait, uite urmăr la noi! Hai, Ce drag! hai, Pitex, pe Hai pe el! Eu n-au nimic, aud numai... Hai că am găsit un are cu scop. Gata, ăla e areu. Le-am dat... Dar vreau și o are cu scop. Vrei din ăsta... automatic sniper rifle? Că mă doare. Ia. Iolelo. Vrei un box, Ștefan? Gata, putem să ne ducem în altă locație? Ștefan, putem să ne ducem în altă locație, gata? De ce trebuie să ai shield? L-am luat. Hai că l-am luat dacă e. El știu că... O dai, poți să-mi dai și mie glanțe? Ștefan, știai că... De shotgun vino aici. Monstrului... Da, dar unde ești? Că nu te văd. Să faci meciuri. Sunt... Apropo, gata, stați un pic, Ștefan. Sunt la copac, la sabie, sunt la sabie. Acum vin, acum vin. Eu sunt la casa. Ștefan! Hai în robot, băieți! Ștefan! Hai cu robotul dacă e. Da, eu vreau să mă urc, Ștefan! Nu mai îmi trebuie, nu mai îmi trebuie minigun. Unde e Ștefan? Eu sunt la casă. Sunt în robot aici la sabie. Bravo. Unde? Că nu te văd. Legendar. Unde-s șobolanii ăștia? Dați snipe, dați snipe, toți pe sniper. Toți pe sniper. Pe el, hai pe ăla. Hai, Pickaxe Sharpily! Haide, toți! L-am omorât eu!
cel mai tare, youtuber mai tare. Hai, frate! Haide cu roboții! Defaultul, sunt în spatele tău, la sabie. Poți să-mi fac promovare la tine, Ștefan? Zi, frate, fă-ți promovare, haide! Frate, mă doare capul. Ia, zi, nu frate, gata, îți faci promovare, gata, mă închid live-ul. Doare capul. Mamă, i-am dat knock, hai pe munte, du-te! Le-am dat mult la tot. Haide, nu înjurați pe canalul ăsta, nu-i frumos. Dă-te mai în spate ca să pot să dau cu rachi. Dacă înjurați, nu mai intrați pe canalul ăsta niciodată. Aveți grijă la limbaj. Fortnite și la 38 nou de asta. Uite-mă la noi, eu. Shortly. Dar Ștefan, tu când te enervezi foarte tare, tu mai înjuri? Așa zic că... Mai înjur? Ce e asta, bă? Mi-a furat kill-ul copilul. Dacă înjurați, E legendar. Nu mai sunt de tryharderi, corect? de exemplu, băgați bani în Fortnite, mai înjuri. Așa, Băgam mea picioarele în apă fiartă. Corect, Ștefan? băgați bani la check. Băgam mea și picioarele în apă fiartă, am zis. Banii! Unul mort. Acum e... Hai, de bine, nu mi-l-a furat. Aveți grijă că poate vă scăpați la Ștefan. Hai, frate! Am jurat cineva, Ștefan! N-are mic, frate! Dați kick, dați, gata. Lasă să înjur! Afară cu el, gata, mă. Kick! N-aveți voie să înjurați pe canalul ăsta. Dacă înjurați, nu mai sunteți Mamă. prieteni. Doamne! Băi, ce... Băi, ne bat ăștia, ce facem? Păi ei? Cum? Ești bun, Stai că am ieșit din robot ca să... Câștigăm, băieți, câștigăm. Ștefan. Dar în afară de Team Rumble mai faci ceva? Ștefan, Hai, băieții! în afară de Team Rumble mai Mâine faci o să ceva? fac, mâine fac custom, dar astăzi nu. Mai faci custom? Mâine. Și m-a omorât altcineva. Da, mâine. Nu, zic azi mai faci ceva în loc de Team Rumble? Până la cât faci live? Frate! Ștefan! Până la cât faci live? Până la 3, cred, până la 3. Lui Ștefan. Până la 3, Se băieți. întoarce la ora 8 sau la ora 7 mănâncă și face live la ora 9, nu? Normal. Hai, frate, că i-am dat de aproape, mi-a dat decât 90, băi! Ai prostrat, nu? Că aveam la shotgun-ul legendar. Mai îmi zici că ai mers Băi, în ce bun sunt sus pe Ștefan, tabii. poți să-mi dai și mie un coma? Hai, trăiesc cu familia ta, hai, te rog. Ne-a rupt ăștia, Ștefan. Sunt sus pe sabie, ești Hai că nebun? ne-au rupt dacă e. Sunt pe sabie dacă e. La popou. Ești copilul sabie. Așa se zice. La ciocane au rupt, frate! Bă, dar nu mai vorbi urât, adevărat. Că nu e frumos. Adevărat? Adevărat, frate, nu mai vorbi urât. Scuze! Hai, frate! Scuze. Păi unde sunt ăștia? Păi dacă înjură în toată gura mare, după aceea se supără aia de pe chat. Ștefane! Da, nu mai vorbi urât cu aia. Nu mai vorbi urât cu aia. Dar nu-l găsesc pe Și că nu mai vorbi urât. Nu poate să vorbi urât. Hai că m-a luat dacă e. Ce bola! Aoleu, cine tot are microfonul de la Obor? Haide dacă e. Un sărac. Eu am microfon de la Lidl. Ștefan, tot la ce căștile? O, că săram, frate, dar... Ștefan, Hai că dau numai pe lângă ele. O unitate bună de PC? M-a luat criza. Dacă... Adevărat că și eu vreau să iau PC. Ștefan, ce să-mi iau? Laptop sau PC? Că tu ești bun cu astea. Îmi vorbește pe că Ia-ți PC dacă poți să-ți iei. Păi eu pot să-mi iau orice, Unitate bună vreau să știu, Ștefane. Poți să că mă mi-au iei, și băi. iPhone XS. Mi-au și iPhone XS. Bă, ce bogat ești, frate. O, dracu cu... Dacă e. Tarai hard! Băi, ne bat ăștia, concentrați-vă! Nu ești așa bogat, băiatul. Hai că ne bat ăștia, concentrați!
Cum ești așa bogat, bă? Mamă, Și ce am iPhone distrus! XS. Ultimul kill! Am luat ultimul kill, ești nebun! Forță, frate! Forță, frate! Oale, bă, hai, șarpile, hai! Am 7 kill-uri. Ștefan, dar în afară de Team Rumble mai faci ceva? În seara asta nu, am jucat custom, Nu dar a zis. vreau doar să fac challenge-uri, atâta. Forțichi, hai că... Cristiane, salut, frate! Dacă te ajut să iei umbrela din... Dacă te ajut să iei umbrela din sezonul X, mai îmi dai și mie Windmill Plus. Păi are umbrela, are umbrela. Vreau să-mi iau umbrela singur. Vreau Windmill Plus. Ștefan, Da, frate. zi la maică mea că Îmi e dai și mie? gamer. Ce să-i spun? Zic că Îmi e dai și mie un gamer. gift? Tu n-am auzit, mai zi o dată. Îmi dai și mie un gift? Zici la maică mea că e gamer. Cine e gamer? Maică mea. Băi, ești nebun? Forță, bravo. Eu vreau să mă apuc de YouTube, dar nu Eu vreau să mă apuc de YouTube, dar nu să am atât de... Băi, trebuie Atât să de fac mulți kill-uri cu abonați. Am SMG. 175 de abonați eu. Forță, frate. Dar tu de când faci YouTube, Marian? De 75 de abonați. Da, de Din ce 2010 spune toată am. lumea Marian? Din 2010 am postat pe canalul ăsta. Deci SMG. Ba da, îmi spucese 1.6, că am fost și eu. Dar cine nu se joacă... Hai că schimb lobby-ul, hai că ies băieții și intrați din nou, da? Haide. Intrați băieți. Salut, Salut! Ștefan! Din nou. Salut din nou! Hai că o dăm acum cu Forță. forții. Șar, dați ready băieții. Șarpele! Nu o dai, că ți-o iei cap în gură ții. Stefan, eu nu mai joc, să ai o seară frumoasă. Mulțumesc la fel, forță frate. Ne auzim mâine. Baftă Ștefane, frate. de ce nu spui eu trepul pe 1? Îl am pe 2, o să-l pun. Îl am pe 2. E ok. Eu am setările foarte ciudate, adică foarte Dați ready băieți. Mai ales, Ștefan, cum să schimbi pe butonele de la mouse? Mi se pare prea greu. Nu știu, așa am obișnuit. Așa, bravo, scâr! Eu așa și Ia să uzi. mă bag la solo. Ala e. Joker. Ștefan, când și pentru ceva pentru noi? Cred că ies. Eu când sunt pe live zici că sunt apucat, îmi mai fac o linie pe apilii să trag. E balamul coaie, sunt nebun la cap. Scripă. Dați ready băieții. Ala e. Eu construiesc de pe rotiță. Chiar ai luat? Bravo, Am frate. spart recorduri mondiale. Chiar ai spart tutorial? Ne urcăm într-un cireș. N-am luat butonul. Nu butonul. Forță, salut. Dați ready băieți. Din un videoclip am spart recorduri mondiale. Da. Ștefan Nemal. Da, frate, am spart butoanele. Recordurile. Ștefan, dacă îți dau după meciul ăsta un mesaj pe Instagram, îl reții? Îți răspund, da. Pe Instagram am răspuns la toate mesajele. Nu mai pot. Mamă, doare cap. Șarpele, sunte cu Ștefan Nemal aici? Rope mai să moară tanțeta dacă nu sparge mai șarpile. Mamă! Poți să pui în descriere Instagramul Da, tău? mă uit la tot, nu mai pot, mă doare capul, frate. E pe, uite, Nightbot-ul, uite, ți-l dau acum imediat. Mai unul care... Băi, dați... Stai că am dat eu de Eu dau unul la toți în afară de tine, Marian, pentru că mă enervează. Da, de ce îl cheamă Ștefan? Rozița, dă ready. Ștefan. Uite, ți-am dat pe chat. Numele tău complet. Ștefan Iulian Basarab al doilea. Ce zici, băi, Basarab? Bine, frate. Uite aici, pe circ. Bine. Al meu e Tininchi al doilea. Al meu... Al meu e Cetanu Barosanu. Ce zici, Paule? The Nox, salut. Băieți.
Te rog, Te-ai întâlnit dă-i vreodată pământ cu Antonio Pican? de mai multe ori. Da? Nu n-ai văzut în clipuri, am vloguri cu el. Mă, dar înainte să te... Am fost la... Am fost la Pican acasă. Am fost la Pican acasă cu 3 chestii. Da, dacă tu te-ai dus la Pican acum, chiar te-ai dus sincer, zic. Vezi că are 3 chestii, tipuri de oameni la sală. Și sunt și eu și Pican și am fost toți la Pican acasă. Da, Pican chiar are forță. Unde sărim, frate? Uite-te la clipuri, tipuri de oameni la sală, de la 3 chestii și sunt și eu și Pican, am fost toți la Pican acasă. Mie-mi place atunci când l-a ridicat, parcă tu l-ai ridicat. Nu, altcineva, eu eram, mă uitam. Tu așteptai să-ți vină rândul. Da, frate. Ștefan e cu Pican de 10 ori. Hai că vin. Ștefan. Da, frate, zi. Povestește. Basarab, măi! Să povestesc cu Ion Creangă, cu Eminescu, când era bagabonți amândoi. Da, tu ai fost în armată. Băi, Ion Creangă, mare bagabon cu Eminescu, ești nebun? Se ducea la femei, părul pe spate, își dădea cu ou, că nu era gel pe timpul ăla. Direct cu ou în cap. Băi, într-o zi... Hai, zi. Zi. Înainte să dea cu apă frumos să întrerupeți cu omul din conversație, băieți, nu-i frumos așa. Ia uzi. Băi, fii atent. Eminescu a descoperit că dacă își dă cu ou în cap și cu pieptul, nu-i stă părul pe spate, așa, știi? Ai văzut cum au ei pe statui, pe cărți, are părul pe spate. Și ăsta Ion Creangă avea părul ciufulit, el nu știa de faza asta. Și vine... Ștefan. Zi, frate. Bă, dar nu mai jura. Bă, dar lăsați să vorbească pe om. Hai că vă povestesc acum. Cum să te urci într-un cireș de Ion Creangă? Așa, frate. Băieți, știți bancul cu proastă? Ala, e gata. Nu știu, eu m-am dus în Pleasure Plan. Asta, Ștefan, asta să vedem dacă chiar ești foarte deștept. Zi, frate. Hai, zi. Fii atent. Am zis. Sunt 3 tunele, 1, 2 și 3, pe care intri. Pe ce intri? Pe turnelul 2. Pe al doilea intru. Ca șarpili. Ce, mai dai de încă 3 tunele. Șorpili, haide! Pe al doilea, ca șarpili. Dai de un tunel. Dar de unde? Dar parcă de la Imogine am luat-o pe asta. Ștefan, Mariane. Intru. Bă, picia. Bravo, măi. Mulți prieteni au zis că nu intră și că... Dar nu vreau să vorbesc urât pe canalul tău, că nu-i frumos. Adică s-a făcut prost dacă nu intră, știi? Da. Forțiche, nu o dai. Dar tu ți-ai la strike sau Marian? Că am uitat. Ce este? Marian. Tu ți-ai la strike? Nu, n-am luat. Sunt doar un puș convins. Nu e, frate. Băi, a fost cineva în party aici și am auzit o vorbă cea mai tare, să țineți minte. Copil legendar. Da. Generație de copii legendari. Nu dai cu ei. Copii legendari. Mai sunt încă 4 de-astea. Copil epic, copil albastru, copil verde și copil gri. Ia uzi. Și copil convins. Băi, când eram eu mic și cum se zicea, copil copac cu frunze în cap. Vlad Alexandre. Așa ziceam când eram mic. Copil copac cu frunze în cap. Când eram mic, așa ziceam. Aruncat în lac. Parcă așa era. Bă, da, Mihai, pe gașcă. Nu, bun. Da, voi știți că numai pe canalul lui e așa, nu? Haide dacă e! M-ai speriat. Bă, nu l-ai speriat, ne-ai dat direct strike. Băi, cine are și pentru mine un are cu scop sau un sniper ceva? Am eu un eu vreau să-ți dau orice, dar n-am. În ziua de azi lumea e săracă. Dacă vrei, dar nu-mi dau seama unde ești. Ești în geam. N-are, frate. Fiecare cu bugetul lui. Zi, frate, ia. Da, acum n-am auzit. Are dacă e... Ștefane, fiecare cu meseria lui, fiecare cu bugetul lui.
El E bun și ăla. El a câștigat discret meciul de Fortnite. A trebuit Băi, ne să bat luăm ăștia, uite. soldați, Băi. frate. El făcea timp cu mine și cu gâsările distract. Ne conduc ăștia cu 11-3, ai pe ei kill-uri. Abă să mor eu. Hai, hai cu kill-urile. Șarpili! Haide! Abă să mor eu. Hai că dacă e... Să-mi doar un pus în vis. Băi, aia e cearpili, vezi, sunt tot. Băi, ți-ați cântat-i pe tata când strigă cearpili. Păi dacă mă rupe și pare, mă gata, frate. E copii legendari. Uite, oh, mersi frate. Oh, Forțichi, mersi frate. Nu dai cu copiii legendari. Aoleu, mi-a luat sniper la vai de rău. Da, voi n-ați auzit? Voi n-ați auzit că a strigat asurul la șarpele? Pe bune? Da, a strigat tata șarpili. Ia zi mai strigi odată să mor dacă nu. N-ai auzit? Nu mi-am dat seama că e... Ia auzi. Ia liniște frate, ia. Șarpili, are! Dar pe tine cum te cheamă? Pe mine? Da. One Coffer, eu sunt One Coffer. Nu, da, în realitate, lasă-mă. Iachia mă cheamă, sunt arab. Cum? Iachia, sunt arab. Iachia? Da, sunt arab. Da, unii sunt... Tata lui Iachia! E arab. Unii sunt cu numele din alt... Marian, hai un pic pe gașcă. Ala. Altă dimensiune. Poate cine poate să-mi doneze și mie windmill floss? Ce? Marian, ne bagă-te pe gașcă. Hai că donează, nu ce... Hai băieți, hai să ne facem kill-uri. Băi, ne bat ăștia, ne fac ăștia de râs aici, ne vând 25 la 11. Concentrați-vă pe kill-uri. Da, tu tot mereu... Sunt în Pleasant ăștia. Hai pe Pleasant, sunt în Pleasant. Nu, vezi că sunt extrem de bun, de-abia îi faci tu. Uite tot ce fac. Ștefan, într-un meci de casă mai văzut că nu puteam să dau mini? Da. Hai că are combat. Ah. Adică dacă vorbesc cu tine pe Insta... Let's go! Hai că i-am dat primul snipe. Mamă, ce snipe m-am uitat pe la aia, frate. Ala era, ai văzut? Da. Antitiri. Hai că le-am dat. Mor cu Dramganu. Haide. Asta pentru Ștefan, frate. Nu dai, ți-o iei. Hai să facem kill-uri multe, băieți. Bă, vezi frate că mori. Cap în gură. Hai să cap în gură. Aoleu, ce snipe mi-am luat. Da, la oră. Mă, păi haide pe ei că ăia au 40 avans, 20 ceva avans. Ajutor să-mi dai pe mine. Bă, mai pot să faci Se pare că face arena. Nu știu la arena, că noi la... Bă, am dat de un român, Forțichi. Am dat de un român. Bă, se pare de ce nu faci tu un content? Ce tryharder era ăsta, băi șobolani. Îl chema Puță Alexandru. Mersi frate, Forțichi. Nu știu, frate. Ștefan, dar de ce nu joci cu fratele tău? Ești mort de la comun. Dar fă-te un ficriu, El are alte, astea, pro cap, alea. Are treabă el, frate. E cu organizării. Cineva vorbește urât aici. Cu gânic. Mă, nu mai vorbi mă ură, nu mai vorbește așa, mă. Nu eu. Nu mai vorbește, mă, ură. Nu mai vorbește urât, băiat. Mă, nu mai vorbește ură, mă. Ștefane, nu mai vorbește așa, urât, că e grele românele. Eu știu să vorbește românește. Băi, ne bat ăștia, ia concentrați-vă, că ne bat ăștia, auzi. Ce câini de acolo, după faci așa. Haide pe ei. Subscribe la Arsene Ionel. Arsenie Boca, haide! Ștefan, hai să câștigăm pentru Eminescu cu ou în cap. Hai cu Arsenie Boca dacă e! Ștefan, se salvează la zi. Haide! Se salvează, da. Cum mor, bă, așa, frate, cum mor, nu cu el. Adică noi putem să vorbim nesfârșit pe Insta, nu? Da, frate. Haide dacă e. Dacă putem, dacă e. Eu mă duc pe drop să mor tanțitele, dar eu nu mă duc pe drop. Haide!
Haide. O dracu! Aici. Aici la mine. Infantry, cine vrea. Am eu 2 playeri. Uite ca să nu muriți. Am 2 playeri. Băi, gloanțe de... Nu mai am gloanțe, frate, de shotgun, ești nebun? Care are? Mă, vină la mine, că am 52. Hai că am găsit. Ștefan, poți să salut pe un prieten? Păi nu mai trage, Ia, Ștefan, poți să salut, te rog, pe un prieten. Ștefan, e de aici. E de aici. Mersi, frate. Ștefan. Unde e șobolanul ăsta? Dar păcat că nu mai faci, păcat că faci numai Team Rumble. Păi am făcut custom până la ora 12, dar acum nu mai fac. Vreau să fac challenge-urile. Păi, dar ce o să faci challenge-urile până la ora 3? Noapte faci mai mare. Vorbește, te răca, Florin. Hai, frate! Ștefan, Bă, da, vezi să o treci, e chiar bun dacă știi să vină fără. Ștefan, cu ce te Da, frate. ajută herții la... Bă, cu ce te ajută herții la asta, la procesor? Bă, am plecat, mă, sigur. A, nu mă pricep la de-astea, frate. Dar tu ai componentele în descriere. Eu uite pe banană. Ce te ajută herții? Du-te, dracu, de banană! Na, ce băiaților, fiți atenți! Băi, ne bat ăștia, ești nebun? Are o poveste. Nu mai muriți, băi, că ne bat ăștia. La fel și viața mea cu 3 kg și ne-au omorât. 3 kg, ne-a bătut. Am vorbit prea mult, ne-a bătut. Ba nu, jucați bine, jucați și ne omorât. Nu mai muriți! Ne-a bătut banana aia, dacă nu a bătut banana aia la noi, știi cum? Ne-a bătut banana, Joe. Am reușit, asta e problema, Rile. Mamă, frate, beleu. Hai să ne facem uitat la Haide, dacă e... la B1 și B2. Mulțumesc pentru meci, băieții forțini. Banane, pijamale. Hai că am deblocat ceva aici, dacă e. Bă, dacă aveți toți banana e cea mai tare. Dacă aveți toți Ștefan, desenele alea? Care, frate? Banane pijamale? Da. Le știu, frate. Alea, Băi, B1, băieții, B2. o să ies. Băieții, ies acum dând party. Mulțumesc pentru meci. Forțichii. Stai că acum pun o muzică. Se rupe în bătaie. Țigănească. A, păi, am închis Hai că astea live-ul se- acum. Păi ce Astea nu se mai zice. joci Ștefan? Nu mai stau acum, gata, e să Ba mor. da, mă, Mă trebuie doare să- capul, ești nebun. Gălăgie multă. Ăsta e Mulțumesc, băieți, vă pup. Forțini, frate, frate. Șarpili! Are! Are! Strigați toți șarpili, hai! Șarpili! Are! Să moară! Hai că nu vă doare capul dacă e. Mamă, frate. Hai de mama mea. Băi, gata cu Fortnite. Dacă e, hai că mai stau dacă e o oră, dar o să joc niște smite ceva, nu știu, să vedem dacă... Hai să-mi fac și eu... cum se spune... Scena pentru smite, că nu am. Mulțumesc pentru că m-ați ajutat să fac... pentru ajutorul cu... Astea, frate, cu challenge-urile, cu nebuniile. Holy shit, man. Nu, mă joc smite. Mă bag la niște smite, frate. Un pic. Hai să vreți să vă arăt 2 meciuri de smite. Holy shit, man. Așa, băieți, mamă, mă doare cap, frate. Oh. Fuck, man. Ia să vedem. Ce e aici? Quit, assist another person. What the fuck, man. Mamă, ce liniște e, frate. E gratis, Smite. Hai că vă dau jocul, dacă vreți. Link-ul acum. Vă dau link-ul de unde puteți downloadați gratis. Uite, de aici puteți să luați jocul gratis, băieți. Hai să vedem cum se vede. Am avut și cap de... Băi, te doare capul, frate. Adică mie îmi place de băieți că e agitație așa, dar la un moment dat nu mai te doare capul. Alrighty. E și pe Steam. Este și pe Steam și poți să le iei și de pe link-ul ăla, fără Steam. Da, poți să le iei și de pe Steam. Este și pe Steam Smite. Noapte bună, Paul37. Mulțumesc că ai stat pe live. Forțini, frate.
Hai că nici nu te doare capul, Paule. Nici pe mine. Dar m-am distrat cu nebunii. Cu copiii legendari. Alrighty, buddy. Ia să dăm băieții. Stai așa. Gata, frate. Ia uite ce e aici. Ce nebunie e. Ia să vedem. Băi, cred că o să las așa. Hai să dăm un play. O arena normală, arena. Haide dacă e cu șarpele. Deci e târziu, Liviu. Am jucat custom până la 12, am peste 100 de persoane pe live. Și pe urmă am jucat niște Team Rumble să facem challenge-uri și am rămas mai puțin și acum e pe final așa. Dau și eu un match de arena și la Smite și aia e. Da, dacă e la 3 intru înapoi pe Fortnite să dăm shop-ul. Da, Alex, sigur. Zici că e Overwatch. Haide! Zici că e PUBG? Ăsta zici că e din PUBG este? Ia uite. Bă, ești nebun. Ce d-ăsta? Băi, mă lași. What? What the fuck? What? Băi, cum arată Ares ăsta? I am the unquenchable fire.
Haide, șarpili! Haide! Kukulkan. Cuckoo cutesy. Serpents with the four best squad who earn a Windermere. Serpents excellent batter squad who earn a Windermere. Those excellent batter of Grimshire. The unquenchable fire. Hai băieții! Ștefan, dacă adorm să țip șarpilii tare. Hai că e bun asta. Forță, mi s-a blocat laptopul. Nasol dinamic. Ia să vedem noi, frate! Ia să vedem. Care-i treaba? Hare dacă e! Ia uite, frate, câte stele am aici. Vedeți? 11 stele am. Și o stea înseamnă level 10. Adică am de 11 ori level 10. Și level 10 e maxim. Am jucat vreo 5 ani la rând în jocul ăsta, la un moment dat. Jucam ca turbatul. Câte 8 ore pe zi. În loading zici că e paladins. Ăsta sunt eu de aici, dragonul ăsta, ultimul din colț. Dreapta, sus. Hai să vedem, frate! E gratis jocul ăsta, este Smite, băieți. Cine vrea să-l joace, este gratis. Păi jucam cu Dea, jucam împreună și soția juca și Dea. Amândoi jucam, noi mereu am jucat amândoi jocuri. Am jucat și League of Legends, amândouă. Haide, mă bucur că a pornit jocul dinamic. Jocul ei de pe... Poți să-l găsești și pe Steam, Foxy. Este și pe Steam sau scrii pe Google, Smite. Și îl iei și după... Dă-i tu Asset 2 ca link. Ia asta. Happy feasting. Let's go, brother. Thanks. Group up. Yes. Enjoy yourselves. Sorry, I suppose. I'll defend. Hai băieții! Alrighty, buddy! Bă, ar trebui să mut camera în dreapta undeva.
Hai că mut aici un pic. Că vreau să vedeți. Hai că las așa dacă e. Hai că cred că ăla e. Thanks. Then shall taste my fury. On my way. Are. Excellent. Storm squirming. Nice and sharp. Ok! Hai că dacă e... Îi batem. Storm squirming. Attack right lane. Thanks. On the killing spree, Harvey. Ah! How unfortunate. Be right. Enemy has been slain. Storm squirming. An ally has been slain. Sorry, I suppose. You have slain an enemy. Thanks. Au! Shit! God damn it! Hai că m-a luat! M-a luat dacă e. Hai că avem echipă bună.
Oh, God. Hai că am și eu 4 kill-uri, 2 death-uri. Let's go, baby. Sunt pe concentrare, ca să nu mă înjure băieți. Hai băieții, pe ei! Nici nu l-am executat. Direct. Ideea e să faci mai multe kill-uri decât death-uri în jocul ăsta. Și am 7 kill-uri, 3 death-uri, deci stau foarte bine. Ia uite. Ia uite. 9 kill-uri, îi disper. Iar am făcut kill. Mamă, dacă n-am 10 kill-uri ești nebun și 3 death-uri, i-am disperat. Că acum am putere. Mi-am luat niște iteme șmechere și am putere, acum îi disper. Hai să-mi iau și slow sau să ceva. Și... Chase the enemy. Attack. – 12 kill-uri să moară tanțeta. Uite, ca să vedeți și voi ce înseamnă 12 kill-uri. Eu am 12 kill-uri și următorul după mine au cei mai mult 6 kill-uri, vezi? Eu am 12, 4 kill-uri, 6, 6 și 3. Dacă nu dispersă, moară tan. Sunt ca buga pe Fortnite la jocul ăsta. Hai că m-am băgat la bătaie, iurea.
Are să cumpăr și ăsta și i-am rupt. You're welcome. Hai băieții! Cu kill-uri. Au de 15 kill-uri. M-am băgat la bătaie. Trebuie să stau mai în spate cu ei. Sunt mag, știi? Am damage mare, dar trebuie să nu mă bag la bătaie. Să dau de la distanță, cum ar veni. O dracu, că ți-o iei. Be right back. Ah, shit! Ne-a rupt Zeus aici. Mamă, ce e acolo? Ce măcel! Să moară tanțetii! O, ce bine a jucat Nox. 11 kill-uri, 4 death-uri. Woo! Let's go! Good game. Să moară tanțeta! Mamă, i-am rupt. Hai să le dăm și la ăștia. Deci, Nox, unde ești? Teamwork. Să moară tanțetili. Am jucat Fortnite mai devreme. Am intrat și eu un pic în jocul ăsta de relaxare, băieți. Holy fuck, man. Bă, băieți, haideți că nu mai stau să mai până la shop. O să ies acum, băieți. Mergeți și voi pe canal la Marian Florin dacă mai este live. Mulțumesc tuturor pentru susținere, băieții. Să moră tanțetilii. Și dacă ei ne vedem mâine după ora 21 pe live, v-am pupat, forținii. Hashtag sunt viking, hashtag viking pe viață, hashtag luptăm ca vikingii și hashtag viking squad, v-am pupat,
Eu sunt Ștefan Remac și ne vedem mâine după ora 21. În fiecare zi de la 21 vom juca în general ăsta, custom cu abonații și restul vedem forținii. Alex, Liviu Dragnea, Dinamic. Nu mai stau Dinamic. Foarte frate. Forținii, Foxy Crab și toți ceilalți care ați fost pe chat, vă pup și ne vedem mâine. Pa, adică astăzi, mai pe seară. Peace out! Mergeți la Marian Florin, dacă mai este live. V-am pupat. Mersi, Alex.